BAU! Bau, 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 bau. Te pup, băi, Zezei. Și un șef. Pa, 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 pau! Stai liniștit, șef, stai liniștit, fă talentul aici, bun, fă treaba. Ce pula mea donații, că nu știu cum să numesc astea noi. Nu știu dacă sunt astea noi. Cred că pumpkin de ăsta, pula mea. Te pup, mecele, te pup! Ia dă-mă să mă uit și eu pe astea, mă. Ia să vedem, mă, tot. Ce să joacă, mă? Mirage, Anubis și... A rămas dați doi. Deși nu cred că o să... Dar acum am văzut eu că a început... M-am uitat la meciul, a fost mai devreme, bro. Păi ăștia Falcons cu... Aș uita cum îi cheamă pe ea, mă. 3D, pula mea în gura lor. N-a fost ce trebuie, șef. N-a fost ce trebuie. Te pup, Pintea, te pup, mersi de inul de membru. Andrei, Daria, mersi frumos de inul de membru. Salut, Alexe! Da-mă să pun ochelarii. Poate mă simt mai bine că e... Când joacă Navi, nu știu, bro, când joacă Navi. Pe... Nu mai știu, am văzut pe 29, cred că. Da, mă! Acum începe, acum. Trebuie să înceapă. Best of 3. Deși a mai fost un meci mai de dimineață, n-am fost aici. Nu a rupt. Chiar a fost lower. Lower bottom, cum s-ar zice, bro. Da, hai să-ți arăt așa ea. Matches. Pănuche n-am văzut. Pănuche n-am văzut. Panubis. Panubis a făcut... Cât? 6 cu 14 a avut. 6 cu 14 a avut Panubis. Ești de bun? Pănuche n-am avut timp să mă uit. 27 de fraguri. Altceva cu aia, altceva. Altceva mâncava și pula voastră, Panubis. Da, uite și băga mea și acum sunt nervos că n-am văzut meciul. A trebuit să plec. Te pup, Adina, te pup.
Da, Gabriel, asta am zis. Uite, pe Anubis n-a jucat nimic. Chiar n-a jucat nimic. Nu a jucat absolut deloc. Și au avut dreptate și comentatorii, bro. Era chestia că nu... Parcă n-a jucat stilul lui normal, ești de bun pe fight-uri, pe să facă picuri. A fost mai mult suport, ești de bun, a dat flash-uri. Mamă, să mă bată mama. Cine e ăla din dreapta, mă, mâncați? Third match of the day, and our third match, of course, of Group A, the elimination series that will see one of our two teams exit the competition. Falcons taking on Virtus Pro, and you know, as the desk was saying, Da, Blake, a lot to be ăsta cum îi disappointed zice, about when these two sides, not the greatest showing from VP in that last Ca map, lume. a complete collapse from them, leaving them Și-a recuperat now here to fight rating-ul. for elimination in the for the rest of the group stage here. Yeah, I'm going to point the finger at Neokai and say, Mihai, te bă, șefule. they've made playoffs in the Salut, last G. two LAN tournaments. They went to the playoffs of IEM Rio. They went to the playoffs Carlos of the ESL Santos. Pro League. And they were 9-2 up. Ăsta e on that personaj de la play. din Few rounds go differently. GTA It's 5, 2-0. ești We're bun? looking at VP in a very different kettle of fish now. Salut, Mihai, salut. Falcons have won one out of their past 12 Te pup, games. Petre, I'm te not pup, talking mersi about frumos. That is very true. And look, I mean, look, for both sides, we did sort of look. They had their merits to a certain capacity. VP, obviously, as you mentioned, the more stable roster, and I know that a lot of talent were picking into Falcons on the basis of the simple buff. It hasn't quite worked out for this first series. I feel like the drag factor might also impact them on this one. I'm going to back VP in terms of this match. It's the much more safe, yes, but it does make the most sense. And even in terms of the veto, I can't wait for this to go to a decider. Both teams really enjoy playing DESCORD. And with Mirage and Anubis starting out, I think we're going to get comfortability on the scorelines until we go to that decider. Live. VP's pick to start things off. They're on the T side to get our third series underway against Falcons. One of these two teams will be staying alive for our decider match in a few days' time. The other will be out in last place. And neither team wants to be in that position. VP taking a slow approach, as you would expect in a pistol round. Yeah, Falcons currently on a 5-game losing streak, Jay. The last time they won a game was against Atox, and now you've got to face off against VP. This is going to be a tough one for them. I know there's a lot of head-to-head. Salut, Aline, Mihai, te pup, șefule. Alex Radu, mersi frumos de membru. Cu cine ținem? Cu Falcons, bro. A lot of people will be surprised to see both of these teams here. Well, Falcons will look to hold the defensive line of their pistols initially. Dupree is going to get forced back with the initial goosh down from one player of the VP side. Damage returning in minimal amounts towards Fame and Flit. Eventually Dupree is going to get pushed out of position as Fame looks to engage against Martin Simple. Has dived in to try and engage at Sandwich. Snappy's going to get a trade back to a 3v3, but that advantage is quickly regained by the Virtus Pro side. Snappy, well known about as well, making tons of noise with that drop down. Good shot on Jane. Not a great adjustment towards Flit, and Norbert's there to adjust one towards Magic. All the same. So, pistol win for Virtus Pro. Well done from Fame. Falcons have got the idea in pre-retake of putting a lot of pressure on, trying to fight down from stairs, get players dropping into sandwich, and without Fame, simple, Cristiane, you might have simple. VP struggling to get the bomb down. Maybe they have to keep fighting for it. Buys Sinca more time for the Falcons, rotation in spawn and for Snappy to come up on. So good work from Fame to get 2, and for VP, they eventually work their pistol out to success. Îi dau și eu azi, jucăm de seară cu el. Face the force by the Falcons side. I'm expecting VP to, as you mentioned, get comfortable, especially in this first portion of the matchup. We've got that AK on James and the Galil's out for Fame Electronic, as you would expect. Astăzi nu joacă Navi, nu. One automatic weapon for Falcons on the contrary. Yeah, the last head-to-head had Dust 2 as a map pick, so I think it's nice to see that we get that as a decider. We go into a comfortability one of Mirage. Fame up against Snappy. Now this 5-7 might get 1, but shouldn't get 2. Sat inside the smoke, doesn't even get that one. So quick mode down to the Mac 10. If you want to provide history as well, Dweg, the Belgrade actually between VP and Falcons did also feature a Mirage. They went 13-11. So if that history is going to come to the fold here in this map up, Falcons, they look to try and give another fighting chance. Madden is unable to really get any kills out here with a pistol in mind. As you would expect, the VP Vi is going to overwhelm Falcons. The last Cristian, gata, terminăm cu tokenii. I actually want to ask you, Jay, which team do you think has been more disappointing in recent history? Because I kind of look at VP, and yes, on paper, their roster should be doing a lot better, but they are still doing average. Like, they're not bombing out of tournaments. Yeah, okay, it was a last place at Kelowna. I'll give that one. But then the showdown at Blast Fall, they were able to beat Zero Tenacity, beat Big, lost out to Falcons in the semis. Last place
place in the full groups, but at least in BetBoom Daca, they won a series there, made playoffs, like I said, in Pro League, where they were able to beat Falcons and Fury back-to-back. And then even most recently in IEM Rio, they lose what? A best-of-1 versus Mongols. They 2-1 90, a local team in a Brazilian event. They then 2-0 Astralis, and then 2-0 Mongols to get into the playoffs, where what? They lose to Na'Vi, who wins the tournament. So I look at VP recently, and I can't be disappointed by their results. I mean, look, they are still like a top, I think, 15 That's on the Valve VRS rankings at the moment. So like, they're obviously doing something. Bro, vreau să mă uit la... Am vrut să mă uit la Simple, să văd cum joacă. Cum e revenirea lui. They would define like the border between tier 1 and tier 2 in that particular regard. So it's in terms of three. Da, nu e. La nu e după ce se califică. Very concerning, but I think that in the last 3 months, Falcons' general line of form is something that needs to get turned around. Alexe, mersi frumos de revedens. Te pup, tăzulezi, mersi de like-ul de pe YouTube, chef. Need to get this series over Virtus Pro first and foremost to think about that turn in form. Well, outside of what BetBoom Daca, that's the only playoff event that Falcons have had in the last 3 months, and that was beating BetBoom and 9Z in the groups, and that's it. You're not facing tier 1 squads to be able to push ce yourself. grenadă i-a dat Magiscă ăsta să moară, băieți. Facing VP to dish out some damage into round 3. Fame on half. Magisk is trying to try and put the 5-7 at the edge of the smoke, catch Fame off guard. No, Fame's Mac 10 is going to see him first and get the opening advantage, attempting to be some sort of threat for Falcons, but it is a standard 3-0. At least it should be here for VP. Again, these upgrades that were held in from the previous round shouldn't be doing much in terms of forcing out the round itself. They will get the 1 Mac 10 to full. That should be no more than that. You've got a couple of lurkers in from mid, but that bomb's diving out of the apartments. Now, Snappy needs help on rotations. Dupree is here, but the problem is he's low HP on that MP9. At least Snappy gets one on the bomb site, and it's actually forcing Electronic to maybe back off. Jalil in Snappy's hands, he doesn't do much more. He gains the even stance 3-on-3. Electronic on site. James taking a scout shot from Simple spot. The only player on 100 HP for the CT side, and the awkward sprays of Electronic only coming up good against Madden. Dupree very fast on the turnaround. Simple now on site. Gets that shot on flip. Jamie's extremely low. Simple hit this shot, but he just waits and baits to take the peak. And the Falcons to steal their first round. The king of CS. Now, it does help that you're almost treating that eco similar to a force bar. You've got a lot of upgrades saved in from the previous. You have a lot of time stalling coming out on B. A tapat cu scoutul, bro. A tapat cu scoutul bine rău de the tot. ninja box not quite being cleared, and then Simple on rotation, just allowing that scout to flow with the bullets. VP will not be happy because that should have been a 3-0 conversion. Uite ce a făcut grenada aia din under, bro, de a dat-o ăla bine. Ați văzut? L-a bătut pe ăla dintr-o lovitură de deagle. Falcons can try and bring back this deficit to a 2-all. Madden trying to engage first against Fame. He takes a lot more of damage initially. Cine joacă VP versus Falcons? Or the 41 all the same. And no early kills for either side, but 2 players that may be negated as this one goes on. Incendiary doesn't quite get all the way towards flip. Madden can dish out some wallbang damage, and the HGs will chip away even more, but he's still stuck at the 52 and still alive. I just wanted to try and play around that, but instead gets spammed and HG'd, so probably better to smoke it off. VP have got a couple of players working in from underpass, might attempt a bit of a boost up to look into that sniper's nest area and put pressure on. Falcons know that a follow-up is going to be key, and with Simple's impact with the scout in the last round, let's see what he can now do on the AWP. His weapon of choice. His second series on the Falcons roster, at least this iteration of Falcons. We can get an idea of maybe where his strengths lie in the map pool. I mean, that previous series, Salut, Daniel. Salut, Budre. Play Nuke, and now we're getting a Mirage in there. Oare de ce s-a întors Simple? So, at least you get to see what Simple's going to be like in other maps for Falcons. Just seeing what he's like in general. Ring rust is a key thing. He's been off for a fair while, so I'm expecting great performances immediately. Maybe he might be able to build into it as the tournament rolls on. No kills found early, second shot getting so close to Norba, but without landing that secondary kill, Norba can take the free, eventually find Simple and triple up on Martin. Swing for the Contra, not quite see where Snappy is.
He's bought enough breathing room for the Dacă bomb am to go ratat, bro. down and for really no more Te threats to pup, come through Adina, from the te pup, Falcons te pup. side. They've already got a player saving. Snappy will look around for the exits. VP have Bro, eu responded. zic că sunt și emoțiile, bro, emoțiile de la așteptările tuturor. Nu uita cu ei să joace jocul ăsta, stați liniștiți. Norbert not only capitalizes on the AWP kill, but he also spams down that market rotation to get that triple in. Snappy's holding around for an exit, but him and Magis don't have a huge amount of cash. VP with the 3-1, and honestly, Jay, do you know what a conversation I'm really surprised that hasn't been discussed in all of the broadcast? Electronic versus Simple? Why have we not talked about this? It's a key rivalry, actually. Like, you are correct. In very different stages. Electronic has been active since their time together. We're playing on what is still a top team in spite of the disappointments you might have on Virtus Pro's part of it. It's Norbert that took the spotlight in this round, though. Triple on that B defensive. Easy pickings. Nu ia căra, nu ia căra. Primul meci pe care l-a jucat a avut 6 fraguri. They at least have built up the money so they can buy back here. The AK on Magisk. M4s for everyone else. No EWP available for Simple this time. It is available for Jame, though. VP have a lot of players towards top mid, but not as aggressive as they were in the last round. Remember when Flit got out towards those top mid boxes, and that's when he was getting bombarded with the utils. So just slowing the round down, not getting into the position straight away. And for VP, Și al doilea meci yes, they're a team that like to run the a clock făcut and slow fraguri, play it. într-adevăr, da. But if they consistently are winning gun rounds on this T side, Jay, it doesn't bother me. Keep stacking them up. De meciul trecut, bro, au fost două meciuri, nu există doar meciul trecut. Există două meciuri jucate astăzi. Primul lui meci a fost cu Anubis. Eu nu sunt hater pe Simple, bro. Eu sunt unul dintre fanii lui. De-aia mă și la meciul lui și îl streamez. Că la alții nu mă uit. Mă uit doar la Simple și la Ima. La Nav. Atât. Got a lot of Falcons players to A at the moment. One in con, they had a bit of an info search towards A main. Very defensive, snapping out on B with a rotator to come through from Simple. Now they don't have a huge amount of util between them. The best that they can hope for, if it is App's contact, is to drop that incendiary. Puts it there at the 30-second marker, so that slows things out for VP. They can still go for the execution, but the very last second one, they dive out the window. Norbert's going to get picked up. Snappy cannot hold on forever. Fame and Flit have traded back. E împrumutat la Falcons. As Fame gets picked up, it's down to a 3 versus 2 for Falcons, and 2 more CTs are also on the way. They've got to get up this bomb and get it down very soon. Simple challenging. Vins a fight onto Flit as a double for them out. Bine, schimbă-l, overwhelmed by the rifle there, so... Bro, nu se simte pauza cu aia, nu se simte pauza, se simte lipsa de omogenitate într-o echipă cu aia. Trading out Snappy, getting a kill from one of the short players coming up on the bomb site, but just not quite capitalizing on that very last player. Își revine, bro, își revine, nu că își revine, că n-a fost niciodată plecat. Te pup, Irina, te pup, bună seara. And even if you just think, oh yeah, MLG Columbus, yeah, that wasn't that many years ago. No, 8 years ago. Time in CS flies so quickly. Might be one thing the Falcons will, a hurdle they'll have to overcome as future ensues. Nu e mă rivalitate între Electronic și Simple, nu, stați liniștiți, bro. Those little intricacies of how you communicate. Îți garantez că sunt prieteni în viața reală. Simple. Te pup, Irina, te pup, mersi frumos de brățări. Suflet cald. It was with an M4. Mamă, ce bagă. Big green gun on his part, set towards the back of CT spawn over on the A site. VP are happy to play slow. Again, just play out the defaults. Received nothing of Falcons contact. Heavy-handed in mid for VP, and no one's there to receive it on the CT side. They won't get their way. I haven't seen any A walks from VP as ba da, dar la cum ai spus-o tu, părea că e ciudos sau îi merge lui prost sau chestii de-astea. Am vrut să fie clar că sunt prieteni. Pe cine duci după Simple? Rifle? Ce mă, mâncați-și? Madden with Jame and Fame. Flip above that map and they try and engage from beyond the smoke. Madden's good for one, only the one kill though. Orb shot missing from Simple, refaces to get wow! A făcut repic cu aia, repic. Vezi, mă?
Vedeți cu aia, asta înseamnă, mâncava și grava să-și revină. Te pup, Irina, mersi frumos de... Bă, să cumpăr un pepene de la, bă, să-l fac și eu, să-l pun aici frumos, cu lumânări, poate chiar 2. În locul Sampaia, bro. Deci uitați-vă cu aia, uitați-vă. A fost lăsat în 30 HP. A fost lăsat în 30 HP și după aia a făcut double repick cu aia. Double repick. Asta înseamnă, bro, să ai curaj. Și să știi că ești bun. The Falcons, a key piece to enable them to now look for the lead. Economy's not great on Virtus Pro. They haven't been able to build it up as steadily as they would have hoped. I'm going to ask you, Jay, do you think it's important that Simple shows a lot of his top form in the opening few officials, or does it not really matter? Is it just get officials under his belt? I think he will be a difference maker for the Falcons side in general. In terms of the first few officials, I don't think he's going to hit that top level of form. I mean, that much seems like it's almost a given. Again, bring Rust and all. Not so much whether he does, but I guess expectation, how you look at everything. I mean, it's a tough group. Well, is it a tough group? I don't know. Maybe it isn't a tough group. It's surprising that you're down here in the elimination game, but in my eyes, I don't look at Falcons. În cazul în care o să revină vreodată la Navi, 100% o să vină în locul AVP-ului, care o să fie atunci. Wonderful sau cine o să fie, dacă o să fie I don't know, maybe it is a tough group for them. I'd agree. I would put VP and 3D Max as our two teams to make it out. I didn't have a lot of faith in OG until today. I wasn't certain about Falcons. I think that even if Simple does perform well, the drag factor of the rest of the squad is still something to consider because they haven't been doing well even without Simple in previous months. You'd put OG as the weakest team in this group, a replacement invite from last night with new players coming in, and they cause a huge upset in their opening game. Leaving VP up for elimination here against the Falcons. And maybe it could have been a case that Falcons are a little bit miffed about that one. Hold on that thought for a second, because Flit's actually inserted against Dupree. He's not ready for him to have aggressed through the murder hole, so this could end up being a flank on the B bomb site that works well, but he's going to opt to cut rotations of the pistol players. Will work down absolutely nothing to them. Finally lines up a couple, but takes a ton of damage. Bomb's been dropped, USP is pulled out. Flit's there against Madden, and James going to overwhelm Snappy. 3-on-2 now for Virtus Pro, and Flit's having a round. A triple found. Simple's AWP now, needs a simple round. And focused in by all sides there from Market, challenging the pistol of Electronic, who will force him to retreat back towards spawn. Flit comes up and pops back through that hole, gets the kill that he requires, and Falcons are returned once again. That is from Flit, because all the round itself is, let's see if we can cut and rotate, maybe get into a strong position. Actually a winnable round. They get Flit ăsta a luat runda cu aia, a luat runda aici, bun. And then Flit is just doing damage after damage 4 with the hero AK. Știi eu, Irina, glumesc cu tine. For Falcons, as the beginning of this game has been anything but easy. Now, something that I was listening to on the casters, Jay, in the previous best of 3 that Falcons played was when tactical pause merge, de ce we nu, weren't lipsă de... hearing, or at least seeing, Snappy communicate. And I'm looking at the tactical right now, there is silence from the in-game leader. It looks like Simple was being a bit more vocal there more than anything else. A trăiești rusule, mersi de inimă, membru. You also have to wonder what Zonic's input is going to be. Can't see him on the cameras, obviously, so maybe it could be a case that he's talking, given that sixth perspective. Falcons down by 1. They've actually been hindered quite heavily by that previous round. Madden's not got a rifle. Flit will continue to be a menace here in mid. Da, dar abia aștept că vine și Nico cu aia. Deci Nico e unul dintre preferații mei, bro, din jocul ăsta, din CS-ul ăsta. Da, Cosmin, da. Abia aștept să vină să facă echipă împreună. Păi nu s-a speculat, bro, să știe. Oh, ce grenadă! Yeah, Magic's good to tag Electronic and Fame to half HP. They caught a little bit of that himself. Electronic eventually will get up on that boost, ready for the looking towards the ladder room window. Magic's going to swing from window itself, and Fame
Quickly trade back Flit's casualty, but the HEs continue landing. Payne's been tagged even lower now, and Snappy's going to get electronic. Tried that same flank. It's not gonna work twice in a row. Falcons have the man advantage, and now Madden is going to call for support. He can hear footsteps from Connector. He's so wary of that Palace entry from James. Utility pulled out. 5-7 fought upon by Norbert. He's back just sticking outside of the default box. So 3-on-3 ensues. Bombs on site. Norbert is going to get cleaned up for it. Mihai, mersi frumos. Regained by Falcons. James going to have to win this fight against the CT rotator. Flashback in towards Con, but it's not Fame going aggressive. On low HP, he actually wants to try and back off, and both of them get kills instantly. Even though James tagged the 2 points of health, I honestly thought I was going to get one out by Simple, but instead, they're pretty on a HP advantage, but down a man in this 1 versus 2. They're both going to form together. Flash is sent in right towards Dupree. He's caught blinded by it. Fame did look up towards the site, but Dupree is going to try and give chase. Seen right there. A flash sent to try and hold them off. Tapping that bomb once. He has not got a kit for this, so eventually he will have to fall away, grab an AK, and run for it. Falcons unable to hold their evens. VP extend their lead. That may be one of the best 2v1s you're going to see all day there, Jay. That timing was impeccable. So notice how James was in Palace, got the kill, backed around to spawn, and rather than Fame giving a dry fight, giving a 1v1 where maybe Dupree can win it, there's a flash that comes over for James, and then even Fame is looking to fight against the diffuser. Instead, he's just checking the bomb. Is it being stuck all the way? No, it's not being stuck, mate. I don't need to commit to a fight. I can back off, and just the way that you're toying. Băi, scrieți mă să luați monedele alea, mă, vi le dau eu un goodie bag ăsta, frate. No window to win that 1v2. Luați-vă imă, domnule bro. That's full reset for Falcons now. VP are looking to storm right ahead at 6-3. Minimums to be taken for the T side. Mamă, ce l-au luat pe Snappy ăsta, băi, nu știa nimic. Snappy's found in an instant. Do they read Martin? I mean, they've gone for this corner box boost quite a number of times. But yeah, Fame is going to check it. Dupree does get 1 kill out of that AK, but now known here towards Market will be adjusted towards by the T side. Bombs on site will get planted and will not be contested in that plant. Falcons may well look for the exits on the pistol players. They do some decent damage towards Flip, but again, not to get the kills. M-am dus pe așa doar să-i vizitez, bro, după aia am plecat. A zis că nu-mi place bootcamp-ul lor. Teodor, Mihai, Costescu, Dark, Lor, mersi frumos, guys, de new de membru. Adina, te pup, mersi frumos de căpe. Looking back at the rounds that have been won from Falcons, what if that MP9 and 5-7 round doesn't get won? We're looking at Are pistolul meu, Stimple, bă. VP have looked pretty solid on the team side. Șefule! Ăsta mi-a dat schimb, bă, mai de mult. Da, mă, dă-l și pe YouTube live. Falcons. 3 more rounds in their opening half to bring back the scoreline differential. At least they've got an AK available to what will be a full buy-up now. Virtus.pro have been the team that have been slightly more proficient in these rounds here. Yes, the last one was an eco. Held the lead from the start and going to continue to try and extend that right here. More te pup, Irina, te pup, mersi de inimă de membru și de brățări. Mâna plină de brățări de la teenager. Mai îmi dai 3, nu mai am loc pe mâinile, pun la picioare. Sau cine știe unde. Te pup, Marina, mersi de inimă de membru. Irina! Incendiaries, Molotovs towards Snappy's position, but it lands a bit deep, so it's not going to get spread out that corner that he holds. They might think the position's completely clear. Simple at the edge of the smoke, Norbert just barely attracting his ire, trying to spray back, trying to get against the man, but no. The GOAT comes up with a returning frag. Fame trying to trade, but it's still down by a player. Now Snappy can reveal his master plan. Master the frag against Fame. It's all on James now. 1 versus 3 with the AWP in his hands. Still wearing against him, still looking. Adică până acum nu ți-am mulțumit de toate brățările și toți pepenii aia de mi-ai dat ce mi-ai trimis acolo. And they've got all the utility they need to keep the AWP suppressed. Well, I will say it's positive to see a pace changer there for Virtus.pro on a gun round. We're seeing some more aggression from them, trying to get a bit more creative with the change-up. Now, they get the opening kill in from mid, which is quite successful. The problem is backs are turned against the short player, isn't it? Dupree just gets that multi-frag, and he doesn't run around, but it makes it very difficult to recover. What also doesn't help is that Simple doesn't quite drop. You've got just a bit of a window to fight against him on the edge of that smoke. But on 15 points of health he lives, and James' best bet is to push the AWP away and try and see if he can clutch with the AK. Deci spuneți și mie gândirea pe care a avut-o ăsta cu aia. Ca să nu ia AWP-ul, să nu facă save, a zis că o să vină peste el.
Stappy holds the round together for Falcons. So, a fourth to their board. Fratele meu, Iisus Hristos nu prea a gândit. Depo Marina, mersi frumos de brățări. Radu, mersi frumos de eu de membru. Bine rău de prieteni. And I know that we've got a top 4 for this tournament, Jay, to be at LAN, but maybe it is a bit of a wake-up call or perhaps even early preparation for these sort of tier 1.5 teams to say, guys, you're going to be playing quite a bit of online CS next year, so get ready for it. Arme de la ei, de la... Yeah, you might get upset by 3D Max and OG. Oh wait, that's already happened. Uite-te și cu și a cumpărat din nou AVP-ul. În loc să facă save cu aia, că primea, cred că 3000 maxim, 2700. El a dat acum 5700 cu aia, avea și armură, mai mult ca sigur. Ăla cred că n-a făcut matematică, ăla și dacă scotea 2 arme cu aia. Bine, 2 arme cu armuri costa. Făceau valoarea da, AVP-ului cu armură. Da, făcea. Te pup, Irina, te pup, mersi frumos de fantome, tu vrei să mă sperii. Era un TikTok de la cum să mă sperii de Halloween. Te pup, MCL, mersi de inimă de membru. A difficult one to get in for Falcons if a kill's not presenting quickly. You've got a backstab in from spawn of the team. And out from CT, it's a kill, but not quite a double up. I think Fame seeing simple right there, focusing on Norbert. Fame just peeked back to get the trade. KT to 31 points of health, but he's unaffected by it. 3 to his name, and a 3-on-2 for Virtus Pro. The backstab at Dupree, looking for James next up, but doesn't line up the full-blown spray. The orb connects. Marden's got to back off and save his gun. He will find Flit on the way out of Salut, Dragoș. And no more time left on this clock, no more chance to go for the defuse. VP will have the half at 7-4. A good work from Fame. Low HP to refight into CT. Crosshair placement was just immaculate. Straight to the head and a straight bullet that just rains down death. Slows that retake in completely. Falcons, maybe it needs to be discussed about Madden's drop-off in recent games, and a lot of people have been quite critical that he hasn't been performing to the same level that we know of. He's meant to be the star player on Mirage. He's the highest rated player for the last 3 months, about 1.18 across the last 9 maps played, and he's down at what, 4 kills, with one of them just being an exit frag from the last rounds. He didn't do all that great in that 3D Max series either. Well, right to be concerned for the opening one of this series. James already been dealt with to start things off. As HE kills, that's a bit of a start, but peeks right into Electronic on low HP. Fame's going to follow up on Dupree. Norbert got a kill on Simple in the meantime, so no issues for the T side. 4-on-2. They've got plenty of time to play against the Falcons. I'm convinced that any time Falcons have tried to aggressively fight for mid, they've just lost everything, haven't they? That's wrong, true. 4 players involved in the kill counts as well, so it's not like they're just running into Electronic or someone like that as the forward face when he's going through them all. They're all counteracting everything the Falcons are throwing at them. And it's surprising because you'd think that there'd be an adaptation of maybe retaking mid in a later portion of the round rather than fighting it for it early. VP looked comfortable in that first half. Yeah, there was a couple of hiccups in a few rounds, but if you're looking at consistency, that was a good showing. Bă, ce bei acolo? Ia uite-l și pe ăsta, altul cu ce ai ăsta? Ăsta pare de la de bea cei. Dar n-ar bea altceva nici seara. Virtus Pro. Jur. Looking a great T-side on their map. Simple are cameră VGA. Mention you expected some comfortability out of this. I'm wondering l-au trimis părinții în pod. Falcons to return now as they Ei, să nu cobor până nu treci de Falcons. Not the worst scoreline to bring back, but still not the most comfortable one either. Well, you wonder how threatening they can be in any map if there's best of 3. I look back at that 3D Max series, only just pushed it to double digits of the 10 rounds on Anubis and then 9 on Nuke. I'm looking at this 8-4 and I'm thinking probably not going to see much of a showing in the second half. Well, again, just going back in history, E prima hartă. Mirage was a 13-11, so there's theoretically a chance of Falcons. Hai voi sprijin și pe două, Adrian. Win may be required. Simple will find Norbert to kick off this round. Flit has got the trade in, but he's also got Madden in the back to support. Alex, păi dacă e să iei după rankingul Valve, nu sunt o echipă foarte bună, Falcons. Clasată. Spă locul 19, bro, în lume. VP e în top 10.
Așa că nu sunt Falcons favoriții să câștige meciul ăsta, dar cu transferul simple acum le-a crescut puțin valoarea în termen de... Na. Plus când o să vină și Nico, garantez că atunci o să fie o echipă mult mai omogenă, mai ales să prindă și câteva luni împreună. Cât se joacă? 2 mape. Dacă câștigă 3 mape, best of 3. 8-6, 8-7, depending on if VP want to go ahead and force play the second round. We saw some very good Mirage performances out of VP back in IEM Rio. After losing to Mongols and Mirage, they answered back by 13-2 against 9Z on the map to push themselves into the lower bracket semi, where they went up against Astralis, got another 13-9. Didn't get to play it again, unfortunately, for the rest of the group or the playoff game against Na'Vi. We know that they picked basically Dust 2 and Mirage and nothing else, so to get 2 of those maps in on a best of 3 is a positive outlook. Not looking to force buy in the second round, keep it very light. Bro, e un turneu foarte important. Să joacă cum ar veni acum grupele și grupele se joacă de acasă. La anul o să fie cu grupele super... Alte grupe mult mai strânse, cum ar veni. Când se duce la final, care e eventul principal. Și vezi că locul 1 ia $500.000, bro, $500.000 euro. Nu e un turneu mic. E un turneu chiar foarte mare, doar că nu... Salut, precum! VP just want to hope to not get farmed up by these SMGs, and Flit's actually getting a couple of kills. So the round is getting slightly expensive because the teams keep overfighting here. If they get a third kill and drop one of the AKs, no, bro, no. Even better for them. Magisk has got himself the cash out of the Mac 10 at the most, so they have a little bit of a bolster there. VP. Eu am zis cât e pentru locul 1, Adrian. Probably unlikely to find any more out of this one. They will just check the bomb site to ensure that no one's going to try anything special. Price-ul e 770.000, din câte am văzut eu. Mac 10 of Simple actually does get another decent kill. However, Fame is able to convert upon that. So casualty taken to 3 overall deaths on the Falcons camp. A very expensive round indeed. And the rifles will return from Virtus. Și cred că primesc niște bani și ăștia care pierd acum în grupele astea și nu se califică la LAN. Remember back to what, April time when Mir got benched and Electronic got brought into the roster. About a month later you had Datston, who was a long Nu am echipă, Marinel. Nu am echipă și nu vreau să... And they brought in Zoma over from Nine Pandas, and then most recently recently vă dați cu părerea și să-ți revăd și face. Cu cine vorbești, mă? Pashnoid, who was kind of like an analyst, assistant coach. He's now the head coach of the team. La cine te referi? The Falcons are going very fast into these initial plays here. VP are late to get to the B bomb site, so Simple actually might be able to find a good fight. A trăiești botezatul Cristi, mergiclos de noiembrie. And for into the back corners, 2 AKs potentially to move up here. Smoke start coming down, so they're indicating an early execution. The bomb's out there as well. James has been tagged up on the first spray. Electronic holds his nerve on the site. As Simple is picked up. Advantage for Virtus Pro. There's Falcons cancel. They've already got Dupree in the bomb site at the moment down here at the van position. That incendiary is never going to land there towards the back of the bench. Electronic caught off. Dupree turns it into a 4 versus 4, and Snappy takes Jane back through the smoke. Advantage Falcons. Bomb can get planted here, and you can see VP are already saving. And Magis is in a perfect position to cut rotations. Now, Fame might not quite catch this timing. It works out in the end. They can opt for the 3v3 save. Falcons, after losing that opening duel, it seems unlikely that they're going to promote too much more success for the rest of the round. But it was that scale and that just walk around the bench, not being pre-aimed by Electronic. Took the Dane, just one good bullet from Dupree, as well as a spam from Snappy to open up the bomb site and give Falcons 7. Looks so awkward as well, because Dupree was initially the only player that committed out of the apartments, and they had to cancel. Then he would have had a very hard time getting back in there. Definitely. The decision was made. They do find success with it, and that's positives, of course, for Falcons. Another 7 on the board. Of VP, and very characteristic that even in the 3-on-3 they go for the was called so well. They don't have a good cyber for them, so... Keep the rifles. You can Nu e finala, bro, in the next fazele, with that grupele. support.
Yeah, they were also nowhere in retaking positions. They weren't in market, they weren't out in mid. No Ce one mapă was urmează dacă e backstabbing the egal? apartments. They were basically all Păi, on dar the nu contează, că asta e side. prima mapă, bro. Următoarea e... Falcons would love to be able to get a bit of an upset on Mirage because it's been a map that's weak in the pool as of late. 3 losses in a row for them. They've only got 3 wins and 6 losses in the last 3 months on HLT. Haide, băi! Giving it one of the weakest map win percentages out of any map in the pool for them. Haide, șef, play! Straight in for Flick. Snappy has just been mowed right through. 4 points of health for the man, so it's not the most cleanest of fights for VP's early game. Simple now looking his way out towards the A bomb site from Palace. He engages 1 and 2 players. James just trying to make sure he doesn't really open the bomb site up. He's there with extra support, so VP holding back, protecting the man advantage above all else. Falcons will look to try and commit. They've left that bomb in mid though. And someone's going to have to go back for it, but they want to try and capitalize on this space, and they want to put pressure on the jungle. Electronic fights under Pre, takes him. HE sent as well. Madden's going to get found by Fame before it even explodes. So now they're down to 2 players on Falcons. Still no trades to gain here. Magic even baited. Simple's known towards Palace. HEs can continue to chip away at their HP bars, but they're being returned so nicely by Falcons. And Electronic's just going to swing in and get the kill. Simple in 1 versus 5. The bomb's been discovered as well. Norbert will also discover where the last player is, so VP can adjust accordingly. It didn't help that they lost that mid-fight almost instantly. As soon as Fame tries to peek out from that aggressive con stance, everything falls apart. Simple can look for a couple of exits to make the round expensive, but Virtus Pro are going to be up to 9. One more fight can get isolated on James, who swings into mid, gives Simple a triple. 23 seconds for him to continue to commit. He's going to make his way in towards Connector, making noise as well, so the CTs are aware that he's now close. Looks to the 4th player, sees him, burst fire of the shoulder, back now turn towards Electronic. Good bait and switch between him and Fame. Electronic with a triple in the round. Definitely some overfighting there for VP unnecessarily, and it does hurt their economy towards the tail end of the round. Would have been lovely to hold on to mass AKs, 4 alive, start building up that bank on the CT side to give yourself a round streak. Lucky că n-au ieșit aia din pala, bro. Când era ăsta în... A ieșit din connector și avea deja jungle-ul. Trebuie să facă pick în site. Mama, nu mă, coaie, tu scrii pe ambele platforme, ești de bun? Da, precum, da, trebuie să treacă alea 7 zile, bro, de că l-ai cumpărat ca să-ți apară. Peste vreo 6 zile poți să le trimiți pe toate. Is it moving into next year? How do you judge it? Well, the problem is that obviously there's a lot of rumors around Falcons and their future and who's going to be joining them in the near future. So it's hard to say for this particular roster because it might not even stick around past the new year. Da, Cristi, da, dar ne uităm, bro, că e simple. I don't want to put any major asta spuneam și eu, dar abia aștept să vină și Nico. It's just difficult with the players they've got. Pe ăștia și pe Navi o să-i urmărim pe canalul ăsta. It is true. Salut, Zenu. For now, ia uite flash prost. Uite flash prost. Peeks in anyway to Madden's part. James can trade it, so keep control for the time being. Have to back off soon enough because he knows there's a major threat there at ramp. Madden with the initial kill. 4v4 for Falcons to slow it down. VP have actually done well because that could have very much hurt them in missed utility. Now, Simple gets a slight timing on Norbert aggressing out to the apartments, but there's not a huge amount of pressure there. Norbert can back off. He's not being swung upon. He's not asking for too much more resources in terms of rotations. Nu, Cristi, că nu am timp de practice, bro. Nu am timp de practice, nu am chef să caut. Pentru că căuta nu te caută nimeni, trebuie să pui tu întrebări. Te pupe, Leona, te pupe, ți plus de share. Still turns back on Snappy. Simple continues to make his way up, looking towards that bomb site where the last player of the defensive holds his nerve. It's more players back behind B. James considering to find rotation positions at the market doorway, but not going to commit fully towards that A bomb site. 35 seconds, and Falcons also have that bomb on short, so they can try and commit here. Simple's just distracting to A. Just that single flash to force a bit of an over-rotate. Now, James is not really leaving. He's actually just holding the murder hole by the looks of it deep in marker.
think you might have heard footsteps. They're coming in now. Molotov's flashes sent in. So now 2 players hold the defensive line. Norba has got his low HP. Does damage onto Madden. And Jane gets caught looking the wrong way at the wrong time. Simple finds him. And Falcons find it. It's a very long time since we've seen a Bă, vedeți că VP-ul e echipă bombă cu aia. Dacă ar bate Falcons, and also get that entry that helps put that bomb down on B, gets a triple in the end. Eu, tu, Baciu, Doru și Gogo nu mergem la Falcons. Had a 4v4 and thought that they were in a pretty good position there, but instead lose the B bomb side, lose their number 8. This could get quite close to a tied up scoreline, or maybe even Falcons pushing for the win. Well, you were questioning how much of a threat they could generate on this map, and we're starting to see a little bit more of that potential. Back down by 1 against VP. Ăsta bagă ceva. Bagă ceva la bord. Didn't have a lot of savings available to them. De Nexus se mai aduce ceva? Cătălin, sincer, nici nu am urmărit, bro, nu știu. You are pretty much correct about at least giving the idea that Falcons can turn this into an even stance. The AK of Flit. Tu ori fi real goala dacă nu ți-ai inima de membru. And I'm sure if you're OG, you're really hoping that you can push for that upset against 3D Max, because you don't want a rematch against the likes of VP. Are 17 fraguri, bro, e top fragger pe server. Either way that it goes, you have to be. Și a revenit față de primul meci pe care l-a avut. Eu eram 100% sigur că își revine. Era vorba de acomodare, era vorba de emoțiile primului meci. 100% și el resimte chestia asta, bro. Indiferent câte sute de meciuri a avut oficiale. Toată lumea se așteaptă de la el să aducă ceva, era clar. Still hungry for its kill, and now here towards the A defensive, it's right call to make, because that's where all Falcons are leaning towards, yet to commit. Appy gets that open up, just a slight timing as he works one of those A kills from Fame. They still don't know exactly where the hero rifle is though. Da, prieten. I'm not going to give it away just yet either. Flit's hoping to isolate one player in mid. He may well get his wish. Admin and Simple going to peek together. Oh, quick mode down from Flit, nice and easy, Simple. Also gets found by Electronic, and now he's got to back away. Can't get to that rifle though, and the T's know that he's in a corner basically. All he can do is peek in, hope for another headshot. Snappy doesn't quite give it up to him either. Teammates coming in from the backlines. Jane actually goes undetected until the very last moment. Norbert doing damage as well, but not quite enough. 2 versus 2. Magic and Dupree hold it all together. Vine Valentin, dar după... Will finally get back la început anului viitor. Evens of VP. Yeah, adică după toate turneele astea majore. Norbert in spawn, but that looked like a whiff, didn't it? That looked as if that should have been at least one kill to either the close triple player or the second player that was slightly further back at default. Could that have been a missed opportunity? Could that have been one kill and a round still there for VP? A greșit ăla din City cu aia, trebuia să bată, era cu spatele ăla. A lasă prost cu 5-7. Nu știu, Cristi, nu știu. Se joacă best of 3, Claude. Round 19 out of 24. For the lead. Virtus Pro. Cristi, Elmund, mersi frumos de donații. Costi, Daniel, ciop, mersi de inimă de membru, șef. Da, prima mapă. And this is actually similar signs to the ancient performance that we saw from VP. N-a luat Torfin ăla, 9-2 score at one point. A fugit cu moneda Torfin. In regulation, don't quite close, don't get it over the line. Could this 8-4 just have been wasted? Bite from Simple, tagged up more heavily than Jane was. The leg shot of the AWP, good. Flip with 2 kills on Snappy and Martin, and now he's got to get out of there in con because he's low HP. 5 on 3, runs right into Dupree. Jane now close quarters against the AK, ready to receive the man, but needs to pull the trigger so quickly. Electronic has come in with that support. Oh, Petre, 20 de bucăți de vlăvleci, te văd, șefule. One from mid, now just from ramp. Magic's all alone. As VP have methodically picked their opposition apart. And that's everything you want as an in-game leader. You're trapped out there in jungle. You've got a very difficult shot to hit against Dupree at close range. And both your riflers step up with multi-frags. You have Flit and Con that gets 2. Electronic goes out to ladder and gets that first one. Drops back down and gets another one towards short. Good work from Electronic and Flit, and that's the round breaker that gets the double digits over. I open cases.
Magic's needing to hold on to this rifle. VP up to, as you mentioned, 10 on the board. And we're just about defending that lead. The rifle being valuable to them because money's not 100% there here for the T side. 1,700 bucks on one man. He certainly is going to have some difficulties in the buy strategies. What will they try and bring out? Clean there from Flip. Let's see what the second kill looked like from Electronic. Oh, your low HP player down on the bench there for Simple. A bit of an easy one. And one round the difference. And the buyback from Falcons looks okay. Doesn't look fantastic. You've got a Tech 9 down for Madden, a Galil out, and a lack of util across the board. This might get a bit messy. And this could be the ticket to what, the at least 12-9 score. Păi pentru că e la începutul turneului, bro. N-ai cum să joci 7 zile. Instead with the AWP support, Magic's going down and out very early. Madden now moving on towards the window. Pixels only just barely available. The smoke fades. Oh, Jane unscoped and couldn't get Dupree there. Meanwhile, the CTs have taken the apartments and Falcons will have to adjust against them. Well, at least they didn't miss that flash play into main like they did previously. Opening man advantage is giving a lot of info because the T's have basically been trapped out of the apartments because of that deeper re-smoke, and they've also given info on 2 players in mid. So this is a very easy read from VP right now. Electronics backing away. Norbert still holds the corner play. Nades up. Flash coming in, Norbert's had away from it. Second one comes out, he evades it, sprays through on 2. Dupree can trade Flit on short as they try to continue with a split play anyway. Simple, however, will drop with the bomb. And Dupree, well known about Electronics, going to adjust, get that quick burst of the headshot. And that is VP with everything that they wanted. The second stage of loss bonus for Falcons. No money left in the tank. So that point is certainly calling for the favorites. And if anyone would ask me, Jay, how important is repositioning and movement in CS, I'd say watch this round and find out. That is a great turn from Norbert, but then to just strafe out to the right-hand side, and because he's protected by the wall, he can give himself a fight and still not get blind. That's pure perfection, isn't it? Yeah, what a man. What a move. Virtus Pro. Unlucky, bă, unlucky. Dacă îl băteau pe la napt, ce bine era, 2 rounds away from taking Mirage. Falcons going down to the Deagles for a couple of players, but this is an eco. They're going to try and play for overtime. And is this where we maybe look at the numbers and say who's going to step up in performance for the key few rifle rounds at the tail end of this second half of Falcons? You've had Simple that's had a decent showing, but what about Madden on 9 kills? What about Magis on 8? Snappy on 12? Dupree on 10? Who's going to be that backup dancer? And this is what I was saying earlier as well. Even if Simple does perform, I was worried about drag factor for the other players on the Falcons side. Certainly been the case. Our stars have not shone. No one's shining here in this round. Falcons now got 3 in a row to make up. 12-9 VP locking in map points, and they'll face the bye one last time. Even Simple hasn't been generating round victories since probably the first half. That multi-frag that he had on the AWP from back triple, and the multi-frag that he had with the M4 back on B. Outside of that, we've seen the odd pick here or there, but not leading to threatening rounds, not leading to the victories to push that scoreline more in favor of Falcons. Third tactical called in for the Falcons side. Dead out of time to make this map work. They are going to need to turn it all back. Again, 3 recovered. No, 3 need to be recovered. That's just for the overtime stance. How are they going to get there? That is the question on our minds. That's the question on the minds of the players themselves. And still not the best buys in the world for them. Snappy down to a Galil to support the utility, which is still in limited supply. James up towards mid, Incendiary with Flit support as well, peeking forward, spotting Dupree. It's Flit able to connect the kill, the AWP didn't. Flashbangs are still taken directly to the face, but he hides inside that smoke. James there with his kill on Martin, Simple being heard. Flit wrapping in against the player. Is he going to find him? Not quite, but James still fragging. Finally, Flit gets his chance to strike, and Falcons have been mowed down by Virtus Pro. A confident round to close out the map up and start things off in the best of 3 with a win on Mirage. Nu e adevărat, bro, nu. Good stuff for the map pick. And it's exactly what they needed. Now, there's no denying, Jay, that there were moments that we thought maybe there could have been a map victory for Falcons. But look at the way... Ce melodie frumos ne omoară aici, mon. Indeed they were, you know, and that confidence really is
Câți ani are? Cred că 28. Nu știu cu ei, nu știu. Ia. Dacă e o întrebare și interesant. Ei. 27 de ani. În locul cui l-ai vedea pe Simple înapoi la Navi? În locul nimănui în momentul de față, bro. Dar 100% dacă se întoarce vreodată, am mai spus mai devreme, dacă se întoarce vreodată, o să vină doar în locul Wonderful. Nu o să vină Rifle, mai mult ca sigur. Nu o să joace Wonderful, Rifle și ăsta AVP. Eu așa văd. Yeah, I gotta agree. I think generally speaking, we've all kind of spoken about this. This veto is set up for a 3-mapper. You know, we all kind of expect that when we go towards Anubis, it's going to be a bit of a flipped result, as we saw with that kind of OG performance. Ăștia ca să pot juca cu cod și ne verifică. Nu pot juca cu cod, bro. Sau ori putea, dar... Nu prea poți. E greu. When you're a team that's trying to really come together, officials are basically the most important thing for you. It's all well and good having your strats, your defaults, and yada yada, but you learn through these officials and through basically kind of what can be quite a painstaking process. But it was lost a lot. Probabil, Costi, probabil. So Falcon, I think Simple played quite well. I think he looks mechanically quite kind of tuned in, right? And having that is at least something for me which is pretty solid. I think Snappy at times caused some really nice plays. Again, it's something I look towards for him where I've been a little bit worried, especially with the issues of Falcons. But on the other side, I'm glad to see individuals like Flip find that form, especially when he's had weak performances very, very recently. So back to him, looking solid. I think Famous... Tu vrei pe Monezi la Navi, Rafia? And in the last couple of rounds, we finally saw something from James. He was looking incredibly weak up until the final two. And of course, the penultimate one, it was against an eco. You get your 3k against an eco. Păi da, n-au fost manevre, bro. Cred că zilele astea a fost de banat 1 for second, care a jucat cu coduri. S-a dus la LAN cu aia cu coduri. Futu-ți lasă mătii de retardat. Cum bă să te duci la LAN cu coduri? Da, Alexandru, mai joacă, mai e un meci. In just a second, but yeah, I mean, look, it was VP. This is their one map. This is the one map where we expect them to be dominant, and they weren't. They were good overall, especially towards the tail end. Băi, să vă luați inimă de membru, mă, nenorociților. Not really counting the anti-eco was the last round where it looked good, but outside of that, it feels like there are still going to be a lot of question marks for this team moving on in this series. Yeah, I think you're absolutely spot on. I mean, as we run through these highlights as well, there's another thing I want to point out in particular is that Flip looked very successful. He was very successful on the opening duels, going 4-on-1. Am luat pachet. Dan, Edi, mersi frumos de inimă de membru. Să dați și like pe YouTube, șefilor. Dă și noi un like pe YouTube. E gratis-o. E gratisao. Prima mapă a câștigat-o VP-ul, bro, dar e de așteptat, E de așteptat. Asta e cum ar veni, după părerea mea, un fel de încălzire pentru Shanghai. Pentru echipa Falcons. N-ai cum... E foarte greu, bro, e foarte greu. Cum i-a dormit, bro? Cum i-a dormit dacă a fost top fragger pentru echipa lui? Cu toate că nu toate fragurile au fost importante, au fost și niște exit fraguri, da? Nu e echipă de slab look. Nu, de anul viitor, de la început, din câte știu. După Major. To shut down Falcons as they're trying to get in from the apartment. So for me, it's good to see signs like that if you're a VP fan. If you're a Falcons fan, this man right here is an excellent sign. We thought he might be a little rusty, but atunci puteți să spunem că Falcons e complet. E, opa. Când începe următorul meci, nu știu, 10 minute max. Da, Hyperion, da. Acum e dat încet că n-are rost să-i auzim pe ăștia cum vorbesc pe fundal. Mai tare, să mă acopere.
know, before that, it's been a good like 3 or so weeks since we've seen them even look remotely competitive in terms of Counter-Strike. So Falcons have been trying to reclaim form. They've been on a really... Bro, dacă e să te uiți așa la playerii ăștia individuale, a rostura de la Falcons, mie mi se pare o echipă destul de bună, adică n-ai cum să zici că Magisk sau Dupri nu sunt jucători cu experiență super mare în spate, știi? N-ai cum. Napi, Maiden, mie mi se pare chiar foarte bun, să știi. Eu zic că e vorba că au fost schimbați așa, uite. Nu au apucat să joace, să fie omogeni. Înțelegi? Să înțeleagă unul cu altul. E mai greu. Dar vă zic eu, după ce vine și Nico, echipa asta sigur o să urce top 10. World. Mama, average player age 29,1, mâncați și pula ta la Falcons. Să mă bată mama. Bă, ce-a trecut timpul, ești nebun. Da, Luc, da. Da, și că dau acum. World ranking. Is Falcons. Outside of that, you know, there hasn't been much to speak about, right? No, yeah, absolutely. I mean, we were going through it. Îi dau aici pe The last notable result for pe punct. the VP side was EWC Vitality. None of those other wins really mean anything. You know, I mean, Dwayne even touched on it in terms of that IM Rio run. I mean, the teams they're beating don't mean anything. Navi, G2, Vitality, Spirit și Eternal Fire pe locul 5. Te pup, făișor. Even at Lisa, they went into that tournament arguably as the favorites. Maybe they're more heroic and didn't even make the final. So we do look at kind of G2? Da, bro, da. V-am zis, mie îmi place de Nico și Monezi din G2. Îmi mai place de Simple, îmi mai place că e fratele nostru Ima și pe lângă Xanteras, care... Mamă, și când a fost Eternal Fire versus Navi și nu știa nimeni de Xanteras, mi se făcea rău, zice, bun. Aș mai pune Părăin la... Și Wrinkle mai nou, așa. O, Rosalina, ce să fie? Mulți bărbați, puțini femei. Puține. Că dacă zic puțin e Marcelo ăla din Brazilia. Ca și femeie pusă. Ne uităm la Simple. Să sperăm că mai vedem 2 meciuri cu el. Nu doar unul. Multe vreau. Nu mulți. Zi-mă părere de el. Joacă bine, bro, joacă bine. Și îmi place de el așa ca prezență. Nu am ce să spun de rău, ești, mă. I mean, you took the words out of my mouth, Neo. I was about to say, like, this is not the toughest it's going to get either. Far from it. Like, they're going to face much harder competition. It is. It's the replacement team. OG got 20 hours notice. Like, this is the easiest one. And this is why we were expecting them to do so well and not be in the losers bracket right now, which is exactly where they are. Look, they won map number 1. We're going to map number 2 on Anubis. We'll see if fortune changes for them there because, of course, things looked absolutely horrendous for them in the previous matchup on Anubis. We'll take a quick break, guys. When we come back, we'll have that map for you. Nu joacă Rosalinda Navi. Joacă Falcons, unde joacă acum fratele nostru Simple. Noul nostru Barosan.
Care-i astea, mă? De la event, băga mea și pula în evenimentul lor să-mi bag. În gala spre gloria lor. Jucat, dar a fost dat împrumut, Rosalinda. A fost dat împrumut la FALCONS. Se mai întoarce la nave? Păi când expiră împrumut. Nu știu exact pe câți ani are contract pe ăsta, cum îi zice, cu Navi. Luc, Sab, mersi frumos de inimă de membru. Cosmin, Cristian, mersi frumos. Adina, mersi frumos de pepeni. Ai fost la furat. Băi, ziceți-mă, frate, ziceți. Să pun și eu 2 pepeni acolo cu aia, să pun lumânări când fac live, că să... Cred că se vede frumos. Jur. Știi, da, și Adina, te știu pe tine mai... Au, mai tragi pe dreapta, monede. Cine, Luc, cine? Simple? Nu, bro, eu zic că i s-a luat de jucat competitive, având foarte mulți bani, făcând foarte mulți bani din alte lucruri și nu din a juca pro. Că necesită cu aia timp, antrenament, e multă muncă. Lumânărește se la boostul gol. Doar boostul gol, Rosalinda? Și aia, Adrian, să zicem, să nu-i discredităm vorbele. Te pup, Adina, te pup, mersi frumos de dovleci. Nu poți ține 2 puști în mână? Păi da, una nu trebuie să țin. Păi eu nu trebuie să țin în mână, că la mine e deja. E lipită de corp. Nu trebuie ținută. Ea stă și fără să o ating, uite. Jur că o am. Te pup, Adina, te pup. Uite, 2 pepe de ăștia de la Adina se iau și ea îi pun acolo. Da, hai mă să pune melodia aia. Fute-mă și că... Aolă, vin ăștia acum iar. Unde mă, fratele? Cine era cel mai bun din Navi, Adrian? Simple? Te pup, Marina, te pup, mersi frumos de pepeni. Băi, astăzi am vrut să nu mai fac live și să mă duc să-mi cumpăr niște Mac cu aia. Vă vindeam pe un Mac. Pă, unde mă mâncați aici gura ta, mă, că nu mai am. Mâncava și gura voastră, nu mai găsesc. Vai de pula. Nu mai găsesc aia.
Pe cât spița acceptăm? Nu, Ovi, pe o pungă de semințe și o bere, nu. Pe o megda. Te pup, Adina, te pup. Ce pula mea scrie, mă, Rainet? Lua-te și pe pulă să te iau. Cu scrisul tău în ce recu limbă scrie acolo, fute mai și pe germana ta ce recu e aia. Taci, drecu. Nu înțelege nimeni. S-o pe morții tăi. Oh! O recu ești. M-am activat nițel, mă, iertați-mă, iertați. Deși nu cred că a înțeles la nimic din ce am zis eu, da. Text. Desktop. Unde-i notepad-ul ăla, coaie, băi? Where is my notepad, guys? What the fuck? What the fuck, motherfucker, sucker, motherfucker. Băi, Renicule! Nu, e, mă, ești bun. Uite-mă. Multe, spoitorul, multe. Uite, mă, gata, mă, tat. Aute, șef. Tați așa. Ia auzea ce începe. Ia auziți mâncava și grava asta. Să spui adio, mama. El e Barusanu. El e Barusanu. Neghevu, frate. Discutat. Flash s-a dat și s-a teleportat. Facebook a dispărut, cuții direct în gât. Nebunul e numărul 1. El e Barusanu. Next hit, mama veche, bă, nici chiar. Dar nu le mai găsesc și pe alelalte, vă rog, de mi le-a trimis. Ești numărul 1, Răzvane. Trebuie să te pui să... Trebuie să te pui să scauți echipă. Da, Bonono, da. Uite, bă, că am găsit, bă, gata. Ia. Asta e, bă, aia, mă. Pe counter general, sultanul Boss de boss, maestre și frumos. sultanul nebun, El nu e niciunul. Când intră pe banana, să-i spui adio, mama. Sultanu, sultanu, el e Barusanu. Te pup, Adina, mergi să tap-tap. Sultanu, el e Barusanu. Hop, hop. Zeus ți-a dat, i-a prăjit instant cu K47 sau cu neghevu, frate. Îți da direct la cap, nu stă la discutat. Flash ți-a dat și s-a teleportat. Prin smoke a dispărut, Cuți direct în gât. pe infernul nebunul. E numărul 1. Sultanu, sultanu, el e Barusanu. Sultanu, sultanu, el e Barusanu. Hop, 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 hop. Altă viață, băi. Ce headset de ăla? Ce zici, mă, Luc? Romanes, bro, Romanes. La, mai să tap-tap. Te-a prăjit instant cu
Da, nu sunt făcute de un băiat cu aiu. Mi le-a trimis și mie. Nu stau la discutat. Flex ta și s-a teleportat. Prin smoke a dispărut. Cuțit direct în gât. Pe inferno nebunul. E numărul 1. Nu. Sultanu. Sultanu. El e Barosanu. Sultanu. El e Barosanu. Foarte frumos. Foarte frumos, n-avem ce să zicem, bro. N-avem ce să zicem. Ia uite muzică la ăștia. Ce muzica ăștia cu ei să-mi zică mie că le trimit eu, ești nebun? Le trimit eu niște muzică ca lumea, cu Sultanu, cu... N-au știu la cine să apeleze, mă, pentru playlist-ul lor. Hai! Eu trăiești Cristiane, mersi de membro. Ce trofeu e ăla? Super Cupa TikTok, bro. Thank you. Barosanes. Acum trebuie să înceapă, că le dau la muie la ăștia. Bă, uitați-vă, mă, să mai iau un parasinus de ăsta, mă, dar... No. Coaie, ce poftă am de mec, să moară băieții mei, coaie, dar nu o să mă duc la mec, fiți atenți la mine, jur. Nu, bă, nu, au ieșit. Dacă pierd aici, ăștia sunt în lower bracket acum, dacă pierd, au plecat acasă. Adios! Ce competiție? Scrie mare pe ecran, bro. Thunder Peak World Championship. De ce nu comanzi? Cu aia nu am doar tazul și nu am mecu aproape. Sau nu știu, nu e trecut pe taz, nu știu ce pula mea e. Să mă cac în gura lor. La ăsta, la ăștia de la taz. Cam bani pe glovul. Păi, în gură. Hai că... Ia. Bolt Food, nu? Trebuie să instalezi Bolt Food-ul cu ei. Adevărat. Bine că mi-ai zis, bă, Alexe, bă. Da, mai bine mă duc eu, mă, cu aia, mă mai plin și cu mașina, nițel. Dați multe gropi cu aia pe aici, că să lucrez. Aia e cel mai enervant. Măc. Da, pula. Pula McDonald's. Pula. Coresi? Ce recu e? Ce Coresi aia, frate? Aplicație, restaurant, ce recu? Bă, am stat astăzi, frate, vreo 30 de minute pe TikTok cu aia, am simțit că nu vreau să mai stau, ești bun? Să mor eu de nou. Trebuie să mă apuc și de sală, frate, trebuie să mă apuc și de sală. Petre! Trăiești, șefule! Haide, Virtus Pro, luat-ai și păsuliță. Hai, băi, Thunder Peak World Championship. Futu-vă în gură cu pauzele voastre, coaie, că nici reclame n-aveți măcar. Retarda și ăștia, mă, mâncați-și gura ta, mă. Să ne pună un banner așa, să ne uităm la el ca proști.
Bine, dracu, că mai sunt eu MC aici, mai vorbesc cu voi, mai vă zic de mec să vă fac și voi o poftă, poate vă dați comandă, mai pierdeți timpul pe comandă. Zici că am fost plătit de pe ăștia de la mec. Ia vezi, nu? A-te dracu. Nu, mă, Petre. Pe ce mapă? Parcă era Anubis, a? Anubis. Anubis, șefule. Aia pentru ce, Barosane? Cine vrea să vadă full, să scrie pe YouTube Sultanu, bro, și să intre pe... Ia uite cu ei, ne-a băgat direct în meci. Mai mergea unul. VP slowed the round down, and Falcons actually don't have anyone. Nu, e că a plecat. All of these aggressive players that came from both main and a plecat, când se întoarce el, plec eu în Dubai și după aia luna viitoare pe 5 ne mai vedem, ești de bun. Are they backtracking towards top mid, or are they going Temple and CT? It's Temple for now. Da, Marius, da. Out towards CT. Pentru că e în faza grupelor, bro. He's back towards Beat, starting to work his way forward. VP have all their backs turned at this moment. Flitz being wary of that contact, and eventually actually Madison isn't even going to continue with this backstab. He's focused on that B bomb site instead. Madden and Dupree ready to receive them. USPs cross-firing. Madden's going to get picked up first. Dupree seeing heads, but only taking tags, only taking quick body shots. James takes a headshot back on Snappy to respond up soon. 4 versus 2. VP are the ones in full control. Magis can't do anything, and neither can Dupree. Actually felt as if the B players were kind of caught sleeping. You have a crossfire being set outside of main towards electric, and Snappy cleared out all of back mid. So the only place they really could be was CT or Temple, and instead both of the B players să iei inimă de membru, Adina. Ia uite, ai dat trandafir, ți-a scăpat. Positive headshot for Simple. Falcons ultimately conceding this pistol with particular ease when VP was able to run him down. T-side success. Let's get off on the right foot to start off this map up. Falcons back on the force buy like they did in the first map as well. VP are bringing weapons up and not bringing the MAC-10s. Looking into straight rifles means that you're not only prioritizing prioritizing strength in the force buy round. Falcons evade that HE in from the mid door. Snappy wants to still get aggressive behind the smoke, though. Oh! Temple's Deagle instead that fights first. Flitz. S-a auzit o bucată și a murit unul de la ei. Cu Falcons. Fame is not going to be too willing to keep too far forward towards it. Instead, they do fight on Snappy, and Snappy only doing damage towards Electronic. Simple will try answer back, but very little will be seen by the man. They will take their mid presence, and Madden can't do much to receive against it other than put utility down and hope for the best. Very similar to the pistol, just exploiting mid space with plenty of options. Now, with that re-smoke down, it will stall for time, but they want to try and get set to go through camera. Magic's flash blinded, good counter flash there against the CT side, and Magic gets the kill on towards Norbert. Advantage for the time being. Madden's going to follow up with his Deagle out. Electronic forced to get 2 kills back. Sights open. Simple still lurking close though, and both individuals are tagged here for VP. This Deagle does not need the headshots, but it does need to connect a shot, which James cuts out before he gets a chance to do so. Dupree coming in with the SMG, and they quickly recognize the best bet is to go back for the counter rotation. Dupree will try and give chase though. They gave the information up, so he'll be there on the B side to hold them off. It might be able to deny Electronic as soon as he gets site access. 15 seconds as well. That would force James in a very awkward position. Dupree being checked. The riflers, I think, have spotted. No, they have. Oh, bueno! And James allowed to reface for the quick return. Bă, ce bună era runda asta, mâncați aici gura ta, eu moram. Du-te, bă, puh! 5 HP am mai avut ăla, bă, coaie. Ce, bă, bulan, bă. And that's where James just capitalizes on the kill. Very difficult 2v1 because it's well read by the movement there from Dupree to get back out to Temple. You've got 2 players on low HP. So while it was a threatening round, I would be disappointed if I'm Falcons not to win it.
damage with the pistols. Ce cap a dat Maiden ăsta cu aia, nici nu l-a văzut pe ăla, nici nu era după zid, ați văzut? With the force buy in mind, of course, VP can recover this economy damage if they just get away pretty clean. There are upgrades, of course, in those deagles still left for them, but not quite. Nu e român, nu e. Utility or not supported by Kevlar. And I don't have a huge amount of faith for VP on this map after seeing what I saw against OG earlier on today. Incredibil, bă. After seeing how weak their Anubis is. Ce bulana ăștia, bă, cu aia. But if it is a good start for them on T-side, there's going to be leverage on map number 2. I think we discussed how T-side of this map is, and if it's weakened for you, if it's not a map you win all that often, then you are looking towards this first half as being the main basis for any level of success. Find no success in the pistol basis. They're doing some damage towards Flit and Fame, so maybe some trades could come out, but some damage could be done. The Pre can't hit the kill shots on Flit. Magic can take Electronic down with one good headshot and tag up Jame, eventually take that kill against him. So again, they are working down VP as much as possible, but they don't hit more killing blows. 1v3 for Simple now. Adjustments towards Norbert. Sent back towards the camera as they try and just focus him down. Eventually he gets one decent shot on Fame, so it will be 3 more casualties to add to the expense and bomb drop for the time. Nice strike cu aia, ăla avea 2 HP, bă, uitați-vă pistoalele astea ce fac. Actually scout VP in the last few months, you realize that they're Nice strike, nice strike. Online tournaments. It's just LAN after LAN. The one online tournament they did play was the Blast Showdown, and to be fair to them, Jay, băi, din ce am observat și pe mapa asta, și pe mapa asta, dar cu ceilalți, am uitat cum îi cheamă pe sărmanii alții. Cu aia, 5-7-urile astea, de la Falcons, rup 3 de max, exact, așa. Rup 5-7-urile astea, ești de bun la Falcons. Rău. Are polar, are polar. Falcons face them with a gun by or upon Simple towards mid. James also out there in mid. Ce-am zis că e... No shots land from either player. James only now starting to make his way up to a fragging angle as he sees one, or doesn't see one CT. Snappy diving away from camera before he can get spotted. Flashes starting to get sent down so they can start to take more mid presence. 2 of them to keep them blinded. Counter smoke has got to come out for the captain. And they can just cancel here. You've got all of this mid space for free. You've got a lurker in top mid. Nu dă ca tine cu polarul. Păi da, mă, dar aia îi dau flash-uri cu aia, nu ca la mine, dar nu-mi dă nimeni flash și poți să-l ții. Aia e problema cu aia, aia e problema, bro, între pub-uri și... Bine, și între pub-urile cu el o mai mare să mai dau flash-uri, înțelegi? Există puțină comunicare. Dar nu ca într-o echipă, bro. Frumos double aici, coaie. Foarte bine jucat, bro. Dacă am urmărit Jackson League, m-am uitat doar la meciurile lui succes. Flit moves up finally, isolates Dupree, sees that offer, can't quite take him, has to prioritize that bomb plant, and panic runs right into Jame. They've sprung the trap, 2 versus 2, and Jame backs away for the post plant. Yeah, Flint's even got a flash for the late round. This is so workable in the 2v2. Simple's going to be wary about Bolo, Andrei, mersi frumos de el, against the AWP in B main. Da, palaș forță rău cu aia. They're moving onto the bomb site now. Flit not finding Snappy. The AWP is Simple moving up to watch off for Flit's position. Knows that he must be electric. Starts moving in for an AWP battle and lands it with a no-scope. Flit now peek up towards the defuse being held by Snappy. Bine, băi, Simple! And holds his double kill. Da, mă, da! Unul de-a noastră, mă, cu aia. That was a really good retake from Simple, but that was also a 4v2 when the bomb shouldn't have even gone down. From a stylistic point of view, that's almost atrocious that they allow VP back into the round there. I'll say a good retake for Simple, a bad retake for Falcons. So is that a fair assessment? Yeah, it wasn't even the retake though, it was just the side hold. Mamă, ce mă enervează vocea lor. Yeah, ce pula mea ești, bă, desene animate. Over fighting that eventually led to that 2 versus 2 situation. At least with the damage being done in the previous rounds, Falcons 1-round win is going to put economy down. Te pup, Adina, te pup, mersi de VP side. A hero rifle dropped off the Flit for this round and Glocks on everybody else. The VP
VP have shown, even on map number 1, how much Flick can do with this hero rifle. Unfortunately, Cu cine țin costii? Evident cu aia, cu Navi. Există cu cine țin. Dacă joacă Navi cu OG să mă întreb cu cine țin, că și la OG joacă fostul coleg al meu. Vechi coleg. Bă, o singură dată am avut eu echipă, bă. Mi-am făcut echipă în CSGO la coaie și am jucat cu băiatul ăsta mod. It's just not great on these circumstances. Norbert will pick up the Rogana in the end. Simple are real și eu sunt 100% sigur, joacă cu coduri cu ei. Dar ăla în pula mea joacă cu coduri la... No, e coaie, no e. Admin! Îi scriu pe chat cu ei, nu mai. Admin, fă-i poze. Pentru că e faza grupelor, bro, de-aia. Deci nu așa, bă, nu-i... Line up, damage done, eventually done towards Madden. The bombs on site. The USP is pulling in the kills against them. Electronic takes one more player with him and might just sneak in the cash bonus. Bine, mă, Simple. For the rifle, though, it's cost him his life. The Simple's up, peeks up, gets the shot quickly to the head and holds the round together for Falcons. And it would be nice to see this rivalry build between not only Falcons and VP, but Electronic and Simple, because we've seen quite a lot of head-to-heads between these two squads, but now with Simple being brought into the roster, it makes you wonder how many more head-to-heads he can have. For those guys were teammates from what, November of 2017 to May. Coaie, pe ăla nu l-am văzut, te-a prin perete. Long-time teammates and now enemies against one another. Weakened weapons for Virtus Pro here, and Electronic is suffering to one of those. Galil for him and Fame. The only true rifles are James Orp and Norbert's AK. Simple's Orp going to challenge James as well. Electric. Ooh, shot baited in just by a slither worth of pixels. Molotov's against Dupree is going to force him to back off. He doesn't use his smoke. He doesn't need to. The nades don't go deep on Electric either, so Virtus Pro prodding away at the Falcons. Simple's not overextending the angle. We've seen targetization out on this B bomb site. I haven't seen many A hits recently. The AWP's finally going to over-rotate away, but Dupree is not giving up on Electric. He is still maintaining the position. Another HE coming into Flit. Damaged up by the incendiary, of course, using that smoke, giving up his position. Madden now starts to press towards the man as well. Mamă, unde s-a băgat Maiden, coaie? They better be watching this angle. He's sat in this corner. Văi, coaie. Idea, Flip, not an inkling. Eventually will get seen, but Madden's done so much there with the kill and nearly a Sunt 100% sigur că și-a dat seama, coaie. 4 versus 4. Flashed in against Dupree. Dupree just dives right out of there, and Fame still swings for the secondary pick. Norbert goes down instead towards Simple. Reface Flick doesn't quite land. Electronics closing in from main, so actually VP have forced them out here. They need to prioritize that plant. Now, Snappy's hoping for a fight, but at the moment, none of the T-side are over-peaking. No utility available for Falcons. Jay missing a flick, and now it's on Fame and Electronic. Fame is low, barely seen by Snappy. They get his kill. Now it's all Electronic to clutch this. He holds on to one. He's magics to fall, but no. The AK goes one better than the Galil, and Falcons are all squared up. Jane will be kicking himself because he knows he should be winning that fight. Ăsta bea lapte, să moară băieții mei, dar nu bea lapte, jur. That one good fight, it's a completely different round. Now this is another one where the B side is looking very weak from Falcons. He's got good flash play, Fame coming in, Simple being swarmed from both Jail and Electric. And then Snappy just catching enough vision on the bomb planter's back. And that allows Falcon to get up to 3. Ăsta e căcare. Salut, bolu, salut. Can only afford the half buy on the T side. Topă bani, locul 1 e 500.000. 500.000 de dolari. On the pit, COD still favor them at this moment in time. By virtue of their map advantage, you can expect that. Falcons are making a good go of the CT side, and VP, we mentioned how important the T side might well be to them. Every round that Falcons take away is going to be one less on the favored half. Nu joacă Jackal. Execution pretty quickly with utility set as well. Yeah, Snappy with a flash plate. They've got 3 on B, so it's a good setup from Falcons. That is over. Madden trying to suppress 2 players out in the open. Forced on by Snappy. A kill gets found. The Priest starts making his way in from Electric and lock on the 2 players. Triple also held in. Bomb dropped. No chance for Virtus Pro here. Falcons will take the lead.
500 ca cu aia, 500. He needs to go down for the money bonus because the Eagle's going to be useless to him. And I wouldn't even say that Anubis is 1-0 pentru right now for VP. Falcons. They pick a lot of dust too in best of threes, and they've really been enjoying their nuke as of late. Vertigo is sort of maybe the close third, and then Anubis. Nu e nicio finală, bro, e în grupe, dar e lower bracket aici. Cine pierde e eliminat. Against 3D Max and the French are one of the very best Anubis teams that we have in tier 2. But knowing that VP struggle on this map, and after the result they had against OG, there is no surprise that Anubis got picked in the veto. Pentru că e în faza incipientă a turneului, bro, de-aia. Never allowed a much earlier secure of momentum for the Falcons side. Up at the advantage for what feels like the first time in the series. Brought the 3 on the board. Nu participă la concursul ăsta, bro. Uite-l pe Ian. Adevărat, șefule. We've seen the AWP from Simple not quite get many contacts in these last couple of rounds. Snappy spammed up in mid, down to half HP before he can even really give himself a clean fight. Mamă, Oh, coaie. there it is. Straight spam. Electronic catching him. Da, e reluare aici, bun. Towards the T side as a result. Nuke parcă ia treaba Just that pe one pick. Falcons offering up very little Da, zoi. elsewhere. You've got a couple of prods, particularly towards the A-bomb site where Fame's about to receive Simple and Magisk. AK held towards the water corner here. Thunder pick world, bro. Overextend. He's hoping they make their way out of main. They're not going to do that. A VP slow the round down with some retaking nades towards A main. Now that's just going to drive Simple away from the position. Yes, bro. It seems to be a regroup out to B. You've got This a very corner, good this timing corner. there, Here is he the has name. all of mid by himself. Thunder pick world championship. Even thinking about pushing this smoke into Temple, perhaps. VPs are so aggressive. VP. Trees, and with Flit and Norbert finding Madden and Dupree overextending. Those 2 kills will open up the B bomb site. There is nothing left for Falcons in this Trebuie să ducă pe dați 2, bro, ca să tragă acolo. Problem is, I'd normally say you should go hunting, try and drop the CT players. There isn't a huge amount of cash in the reserve. You do have Electronic in a strong position, same for Fame. It's just how much guts they actually want to put towards it. Now that Magis has dropped, they'll know that the AWP is the last one left. Simple 1 versus 5. Players coming in towards Temple, Flit to swing. Ce Catch timing him cu as his aia. head's turned away for just a moment. Almost timed it well, but didn't quite get it. Să joacă Dust dacă câștigă Falcons mapa asta. Dacă nu câștigă, nu se mai duce la treabă. Trece mai departe VP. There's definitely something that Pashnoi or Jabe have looked at and say we want to hit the B bomb site as frequently as possible. Îți picuri proaste cu aia, uite-te și tu cum fac ăștia pic în main să mă bată mama la așteptat să uita la ăla lui, dacă e cară flash, nu înțeleg ce făcea ăla. Shift W în ținta lor cu aia, main. Cum pula mea așa ceva? Ce e asta? SMGs for 3 players on the rebuy. Simple can still afford the AWP. Needs to be the supportive element of the B bomb site, the back site held by him. SMGs are close towards main and electric. Au jucat bine 3 de max. Au jucat bine. Dar 3 de max pe Anubis i-au bătut și pe G2. Pixels away from being damaged. The Pre's HG is going to come through against him. It doesn't quite get all the damage there. Îți dai seama, bro, îți dai seama că joacă. Nu e ca o echipă omogenă. All of this distraction, though, I will say, Jay, towards B. Look at what they're doing on A and mid. They're being active because of it. Ce credeam să fie dat la singur că. Finding the kill on Snappy is going to get them an advantage. Flash turned away from the SMG start facing, but still able to deal with Dupree. Norbert struggles to get the close range man. Simple can support from that backline eventually turn it into a single man advantage for Virtus Pro, and they are tagged up heavy on Flit and Fame, so that could be some options available for trades, and indeed Magic's going to take one of them. And that's unfortunate because Fame is already on fairly low HP trying to go in for that fight. Seems as if VP wanted to backtrack into mid, maybe A split. They're now going to double pump, and what they'll realize in this exec is that there's actually no one really on B to defend. Simple is on the backside. They're lucky that there's no molly on the T side. Nasol cu aia, că n-au informații, uite-te și tu cât de... is all they have available for Flit here. They walking their way up. Electronic scene, Simple, good shot.
Second player still to face here. Flit's going to hold his nerve. Player close to Jane, making a ton of noise. No scope doesn't connect, and the AK will turn back. Madden's SMG still has Flit low HP, running in against the bomb planter though. He's defendless, and that's enough there with no time left on the clock. Polaris. Cred că țipa simplu. Bă, Polarul, bă, Polarul. Well, I disagree on that one, Jay. I think it's just been a couple of missed kills, isn't it? Remember back to James' missed AWP shot against the CT player. If Flit wins that fight with the AWP, it's a 2v1. Bine rău fragul ăsta lui Magis, cu aia. Dacă pierdea lupta aici Magis, era clar. Era runda pierdută. Missing out on these timings of making the kills work. Bă, ce ratați sunt ăștia cu aia. Bă, jur, la primul meci de debut al lui Simple, cu aia erau toate camerele pe el. Când era mort, îi puneau camera pe corpul lui mort. Dă-te dracu. Dar într-adevăr, cu aia le-a crescut turneul, ești de bun cu intrarea lui ăsta. La celelalte meciuri, 7.000, 10.000 de persoane. Când a jucat Simple, 30.000 de persoane. Are fanbase super mare, bro, omul. 100% o să crească echipa Falcons pe social, pe toate astea. Te pup, Costine, te pup, șef. Mersi frumos de pumpkins, șef. SMG's on Dupree to really highlight how weak this economy is for Falcons at the moment. And this round 10 is a swing. CT is very defensive on mid once again. They've got the cam un an, Cosmin, cam un an. Dar nu a plecat, e promutat. Păi dar încă are contractul, Robert, cu Navi, bro. MP9 is going to clear out all of this retaking space in Dark. The bomb holds itself towards the stairs over at the water position. Magis trying to see if he can aggress ahead of these smokes, hoping that he can catch players have pushed in towards main, but he's unsuccessful in finding much. They'll know that he's also pushed up, so BP may be wary of this and nu e fără plată gros. Count for an aggressive player. Stai liniștit. So they don't have to commit A at all. Smokes against Electronic though will make sure he can't see anything inside of the bomb site itself. He'll just have to make noise. One player to defend the A site. Electronics walk right with a smoke! Oh, the 2 kills coming for him as well! That baits the 3rd player in this 3 versus 4. Snappy now towards the B site. Madden's has got to do this all his lonesome. The rotations will be so slow from the CT forces. And Fame's going to pick him up. Oh, Electronic. Cu aia a intrat la prin smoke și nu s-a uitat nimeni. Well, it makes you wonder, what are they holding on B? They've got 3 players on B, and the only 2 avenues to get into the bomb side is main and dark. And he's been able to somehow walk. Cu aia, dar ăla cu MP9 de stătea la pilon, dar nu putea să fie omorât cu aia de connector, de ce nu s-a uitat în main? Nu înțeleg. The real smoke criminal. An advantage for Falcons disappears before their 7 milioane să-l cumpere cineva de la Navi. Nu-l cumpără nimeni pe banii ăștia, aici, muniția arabi. Dar aveai banda, nici chiar așa. Te pup, Costi, mersi frumos de GG-uri, șef. VP battling back from the deficit to even up again. 5-all is the score. Hello, Philip, hello. Falcons just took a tactical timeout to get backhanded like that. Watching again from this perspective, how quickly he's able to adjust towards Simple is lightning fast. The problem that Falcons have on their map pick, Jace, they just don't look threatening at the moment. Even the rounds that they've been winning have been 2v2s, not mass players staying alive, which first off means that the economy is constantly going to be shattered if you lose rounds. You're constantly going to be on weakened weapons, but also it doesn't give a huge amount of confidence to the team in setting a good example of a strong scoreline, giving yourself a step up in performance, moving into that decider of Dust 2. I am concerned from what I'm seeing from Falcons. And they're getting increasingly concerned again. Tactical taken 2 rounds in a row. Forcing back into the 2 rifles saved, an SMG on 2 players, a 5-7 for Madden. Nu e mai impostor, mă, nu mai fiți doi. Half can take 7-5 at the turn if they can just not bottle against these Falcons defenders. Free
Holding Electric initially, James Orp scoping through, hoping that he's on an aggressive angle. He's passive towards the right-hand side. Still, James hits the shot. Well done, and now VP can just stall. They can slow the round down. They can maybe try and bait in some over aggression. Oh, You've got a couple of grosso! individuals that can work mid. You've got Fame outside of that, so a lot of space. Am avut bolul, am avut VP. MS13. I-aș pune numele la Swinging for echipă. Madden, completely dry. Flip's going to get that kill easy. Snappy will try trade back and holds on to 2 returns. He's low HP and giving Electronic a kill back towards mid. Meanwhile, isolates the A-bomb site defender of Simple, the Orp. Out to solo hold himself this time, but not receiving any more VP presence. They are spread out, need to regroup and reconsider how they're going to hit. Prostii, a luat pauză doar de la Cina Pro, bro. El în continuare a jucat CS2. There's just separation between Snappy and Madden. They don't peek as two to retake the space. Temple starts peeking in from main. Fame, the first man forward. Norbert without the flash support. He had it on his pouch, but opted to let Fame just peek in. Bomb dropped for a moment. Simple knows that it got recovered. Norbert on the corner. Oh, what a quick shot from the man. 2 kills for the GOAT. And 25 seconds left for Virtus Pro. Electronic specifically to recover a kill in from mid, but now 2 kills to final the turn. He will get Simple and knows that Snappy was back towards that B bomb site. 1 versus 1. Rotations haven't been found yet, but Electronic is wary. The plant is down to the back. Bolo, unul joacă la OG acum. La... No noise given up by Snappy. E bine cu aia, e bine. Snappy's going to get him real easy, real quick. Cum a omorât el, așa moare și el de LR-cu de aici, l-a luat pe la spate. In these late round AWP sequences where he doesn't have a teammate in sight that he can deliver mass impact. Am mai multe conturi, Davidescu. It wasn't easy at all. Quick scopes and quick kills initiate Falcons to get up to 6. Bun rău Snappy aici cu aia. Hitting the half limit, VP were on the chance to get the 7-5. Falcons now going to attempt their Și el puțin acolo, Alexandru. States still looking okay for both sides. They have been stressed, but not perfect. Tech 9 for Norbert, SMG for Madden. Falcons. Guys, luați-vă și voi o inimă de membru la o monedă, vă rog eu, din suflet. Mă ajută extrem de mult. Apăsați pe goodie-bag-ul ăsta, guys, să luați monedă. VP will be disappointed from a scoreline perspective that they haven't pressed for more, that they haven't been able to take a lead. Don Sergio, mersi frumos de inimă de membru, șef. Respect, Barosan. Suflet cald. A decent amount of rifles to back up that AWP. Considering it was just a 1v1 situation in the end there. Now Virtus Pro haven't taken much of a contact early on. They are taking mid quite easily because again, never much of a contact from house or the doors. Simple in basically the same position as the AWP as he was in the last rounds. Two defenders on the site, including the man himself, Snappy. Utility hold out, the HE will land towards Electronic, reveal him, not all the way for Simple though. Electronic hugs the right-hand wall, so harder cover, protected for the time being, forcing the fight on Simple, just back doors, the damage done towards Snappy. Fame has got to get that returning kill, a 4 versus 4. Simple half HP has got to back up and wait for backup to arrive. There's just nothing to work with on the retake at all, at least Simple's got a kill. Flip found Norbert. Nu joacă Navi. Ce reluare, mă, nebunule, că joacă ăștia iar. Dupree coming in from mid. Norbert trying to engage close range, seeing that gun barrel, but it's close enough for Simple to no scope his way to the win. Ce le-a dat nebunul, bă! And Falcons have the half at 7-5. Bun picul ăla, coaie, bun picul ăla, mâncați-și gura ta la pixel acolo. Whether it's going to be Falcons winning games or Simple winning games, he has won back-to-back rounds by himself. Uite, uite frag aici la pixel, coaie. 4v4 thinking there's absolutely no util, there's a single flash, they've got a lack of kits. E a doua, a doua. You've got good post-fire positions coming in, but Simple just gets 3 on the retake again. He's really growing into the day. Some awkward shots here and there, but for the most part, I mean, you're right. Definitely performed better in my eyes out here in the first half of Anubis than the first half of Mirage. Ha, mă, da, dați-l ăsta, mă, bă, fix pe camera lui ăsta să mă bată mama, ești de bun. Fix pe camera lui ăla de stă în mansardă a pus. Dar mai are puțin și iese pe geam cu capul. On that impact rating as well for the Falcons side, they have a CT advantage. And remember what we said earlier. Valentin, Adrian, Sorin, Indian.
Mersi frumos, guys, de inimă de membru, șefilor. As not to end up being the case. They have to move over to that defensive side. Very intense discussions from Jane. Want to avoid another embarrassing. Ce zis Sebastiane? Că n-am înțeles. Anything that looks slightly better than that OG performance would be a positive note, but it is a weakness moving forward for sure. Now, looking at their bases, I don't think they played. Păi crezi că nu intră, mă? Nu, cred că și anunță părinții, mă, dacă stau cu părinți. Îi anunță. Vezi că sunt într-un turneu de aia cu video. Nu intrați. Nu intrați că e ocupat. The problem is that they struggled in the late round situation to really capitalize on rounds, and I would probably say that they could have pushed for 8, maybe 9 rounds is a bit too much. Maybe 8 is a par scoreline of what was winnable and where chances were presenting. And going down at 5-7 in the end, you'll feel hard done by. Hard done by or not, you have to deal with this situation. Down by 2, pistols out for the second time in this map, our 4th time in this best of 3. Blitz firing away on first contact towards B main, opting not to take too much aggression. Madden in mid, meanwhile, faces into Electronic, doing some damage towards the man. Some damage is returned. No major advantages, no opening. Nu m-am uitat să văd căștile cu Arabia. Falcons slow it up. You're getting VP being quite active in the rotations. A very heavy stack out on B with Electronic holding mid by himself, and Flitz spotting absolutely nothing in the canals. Mamă, iau liber cu aia, iau liber să moară băieții mei. There, Magis is going to start to contact and looking against them. Look at Flit's position inside of the smokes, not required though. Jame and Fame come up with those picks. Magis with one decent trade back at Electric's position. The C's continue to face in from main. Flit continues to frag. Jame holds the back lines and Virtus Pro come out with a fairly confident pistol. Well, I don't think you can blame Falcons there at all. You are running into a complete setup. You've got so many players out on the B bomb site, and not even all of them are actually fighting you. Flit is just maintaining that close cubby angle in the smoke. He eventually gets out from jail, and there's just players everywhere. Crossfires are so strong. That is a very easy round from VP to start. E bun, mă, e bun Electronic. Ce-ai? E vechi, are o groază de experiență. One more to make up. And a force buy without a lack of real impact in that last round from Falcons. Got the bomb plant bonus as well. Mac 10s, Tech 9s, Deagle. And to their credit, the upgrade pistols have done work for them on the CT side. I wonder if it'll be the same case for the T attack here. Straight into that B bomb site. Norbert is solo on the bomb itself, or the site itself, but Flit outside towards Electric is still going to get his triple kill in. Snappy, Dupree, and Magis going to choke point. Norbert eventually comes in with his SMG kill, so no threat to Falcons here. Dezastru. Is the lowest rated player on Anubis for VP in the Ce last turneu e ăsta, dacă e fără navi? Păi locul 1 câștigă $500.000. Ce turneu e ăsta, Maximilian? Playing a good series overall for his side. Quadra in this round. Locked all elements in. Falcons could not generate anything with their upgrades. All 5 players maintain their lives on VP. And of course, the scoreline will even out as well, with the force buy also in mind. You're looking at ecos for the next. So once again, the series favorites by default will have a chance to gain the Iemri, știi, pe care l-a câștigat Navi, cât a avut price pool-ul pentru locul 1? $100.000. Turneul ăsta are $500.000. Și tu întrebi ce turneu e ăsta dacă e fără navi? I don't expect him to pop off, but he has certainly started to do extremely good things on as the day has progressed. But is it not also just a team game where it doesn't even matter if there's a new player? This is still a Falcons tier 1 team. Yeah, it's a very tough one to answer, honestly, from my perspective at least. It's not for me. I think it's completely unacceptable if they don't win a single map today. Mamă, grenadă ce-a dat ăla, bă, să moară mus. Well, they struck down Flit to start things off in this round, so positives for Falcons in the kill department. And for a key Maximilian, top of the board for his side, and not allowed to have any impact against the pistol players, although it's taken a lot of damage out of the Falcons board. You're just retaking space here from VP, clearing out all of those cubby quarters in from mid, seeing if there's any aggressive lurk attempts. Norbert's going to maintain Flit's position here in Electric. Te pup, Florine, te pup. Falcons just need to try and see
if they can one-for-one trade a few more of these CTs, because once a multi-kill happens, that's where you lose all your advantage. Să trăiești, Costi. Capone, Sorin, mersi frumos de donații, bro. Voicu, mersi frumos. Pentru că e incipitul turneului, bro. Footsteps are heard, and Famas and SMG combo indeed goes through them all. Bomb lost to FALCONS. They will get trading back, but they have lost one more. Flame did get snapping on the way out of the round, and Magic seen by James next up. The SMG burst fire will remove him from play. VP dealing with those threats well once again. Now have control of the matchup. Face the rifle buys of the Falcon side. There's going to be pressure being brought on the shoulders of the in-game leader as Snappy to say, okay, we're up against a bit of a fight in the second half. We've now given up the lead. We're giving VP a decent amount of economy float to work with. We need to make sure that Dorian, Navi, otherwise în momentul de față, e cea mai bună echipă din lume. A 7-10 deficit? Ce pula mea? Au băgat muzică pe technical pauză ăștia, gata, mă, VP, good round win. Falcons economy set will be Ia uite muzică. at this juncture. Unboxings! English or I will fuck you. Not so much for the Falcons side as I will penetrate you in the asshole. And isn't this the perfect time to bring up a similar conversation that we had on Mirage about the numbers being posted? Simple's had a good game. He's up at a decent double-digit marker. What about everyone else? Single digits for Snappy, single digits for Madden, single digits for Magix. Same for the pre. That can't continue. That can't happen in every single map, in every single best of three. Înainte de Major, Dobresul la ceva blast am văzut. Bearing down the barrel of elimination again. That's what this series is all about here on the first day for Falcons to fall. On Simple's debut day as a proper member of the squad. Another thing that probably needs to be driven into a conversation is what is the motivation going to be like for the majority of these tier 1 teams moving into an online circuit for the near future? Without playing in the LANs and without playing in front of the crowds, are we still getting that 100% focus? Are we still getting that top class performance? These kind of tournaments that filter in with an online portion into a LAN finals will give us a bit more of an idea. It will certainly be an answer. Especially because you'd imagine that the online environment would be where most of the qualifiers would take place and not everyone's going to get those. De asta pentru că, uite, oamenii ăștia pe care Navi a adus sunt oameni care nu au jucat foarte mult, nici n-au jucat de fapt în Tier 1. Când a venit JL, Wonderful, Ima, adică sunt underdogs, cum ar veni. Vorba vine underdogs. Când te uiți la echipa lor, e locul 1, da. Ei sunt jucătorii care n-au avut așa multă experiență atunci când au intrat în echipa Navi. Dar poate anul ăsta se schimbă top 20. Something to also consider is that VP are grand finalists from the last Thunderpick World Championship. Think back to last year, in the group stage, they beat NIP, lost to Cloud9, beat Fnatic, got themselves into the playoffs, 2-0 Heroic, 2-1 to Monty. Da, binică, da, normal că ține cu Simple, bro. And at the time, basically the exact same roster. Dar abia aștept să vină și Nico la Falcons. Pe Falcons și pe Navi o să-i urmărim pe canalul ăsta. Nu, au pierdut, Gabriel, au pierdut. You bang on. The thought process is to be a title contender, to be a team that can push deep in the tournament. Well, look, you said that your key teams that you think have the best chance at the trophy had. Da, pentru că lumea se uită doar la fraguri cu aia. Ei nu știu că pe jocul ăsta există suport. Să sperăm, Viric. M-aș bucura, bro, să știi. There's going to be a couple of odd teams that might surprise us. I'm looking at M80. I think they've been really consistent as of late. They've shown quite good performances. În viitorul apropiat, Maximiliano, cred.
I don't expect much from Big, but then at the same point they just played No, a Challenger LAN, they got into a grand final against FlyQuest, Imperial. Nu, Ștefano, nu joacă. De ce zic cu Falcons? Că îmi place de Simple, bro. Și de următorul care o să vină la Falcons, Nick. Maybe they're looking at trying to have a bit of a deeper run. You've got Fnatic, NIP, even Cloud9. I think their results recently have looked really poor, but they'll be looking for redemption. There'll be a lot of squads that will be looking to prove here in ThunderPeg. Scattered across our group stage games over the next 3 days, the initial opening matches, winners matches and losers matches of those respective groups between now and Thursday. S-a dus să cace, băi. You get to focus on those teams as and when they come. Obviously, as you've been able to imagine, there is a Ne uităm la Simple cum joacă. one player lagging on the Falcon side, so like to get that resolved and jump back in, just so you're all aware of what's going on at home. Vezi ce se întoarce acum aici, unde nu le dă căcare la el alții. De la laptele la coaie. Adevărat. Da, mă, mai pe lapte coaie. And for Falcons, they just need to be pushing for map wins and series wins fairly soon, because 0-2 against 3D Max earlier on this morning, last place in the full final, didn't take a map off of Na'Vi, took one map off of FaZe, but got owned in the final map decider, 6-13. Look back at Pro League, lost to Furia, lost to VP, lost to Red Cadids. I know they spoke about that on the desk. I mean, how does that even happen without even taking a map in that series? Yeah. Da, Purice, da, fix asta zic și eu. Acum nu poți să vezi o schimbare majoră a echipei, cel puțin și dacă a venit Simple. E vorba că trebuie să fie omogen. Uite cum a fost, cum s-a întâmplat pe Anubis mai devreme cu aia. Erau 3 inside-ul B și nu ținea nimeni main-ul, smoke-ul, nu ținea nimeni smoke-ul din main. Se uitau 2 în connector și unul nu se uita mai nicăieri. Și a intrat ăla prin smoke și a bătut 2 oameni cu aia. Așa ceva n-ai putea să... Nu se întâmplă cu aia nici în puburi, ce bun. Și plus că unul stătea cu spatele la pilorul ăla și de bun la cap. Nu putea să fie omorât din conector, ăla trebuia să țină clar main-ul. Au fost Costi la început, îți dai seama și ei de carieră. De ce nu încerci să ajungi și tu la o echipă? Care e diferența între tine și un jucător din ăsta? Timpul pe care l-au ăștia să antreneze, bro. Poate faci și eu față la tier 3. Take ThunderPeg here. How many teams had to come through from what the EU closed qualifiers, the de cât timp mă joc CS din 2007. You're gonna have those kind of teams that are looking at you and saying we want your spot. Da, baciule, zicea precum că ne facem echipă, e de bun să concurăm. Ne scot ăștia cu voi în echipă level 4 maxim să dăm pe Faceit și ne bat. Păi ei muncesc, aia e munca lor, bro. Ei câștigă mai mulți bani ca noi. Dar trebuie să și-ți placă, bro, ca să te descurci așa bine, să știi. Even the organizations had a bit of a tough time in ThunderPeg. I think back to last year. Yes, it's a very different roster, but it's still not. Vă garantez eu că nimeni nu s-a apucat de CS și a zis o fac pentru bani ca să devin pro. Nu, a fost o distracție și după a zis cu aia, hai să fac bani din distracția asta. Să încerci și ceva mai mult. Să și trăiesc din asta dacă chiar îmi place să fac. Că altfel n-ai reușit să ajungi la nivelul ăsta. One best of 3, once we're in the playoffs to make it to the top 4. Okay, step by step. And that's where the goals and the expectations need to be. Also focusing on those, again, competitions that are tail end of the year. They'll be at the RMR. Be at Challenger ahead of Vita as well later on this weekend. The RMR is going to be a good test, because a lot of people as a team that should make it to the major. I'll say they're probably unlikely to make the major with how stacked the RMR looks, with how brutal the Swiss stage can be with upsets. They're not a contender in my eyes at the moment. Și eu cu aia, dacă nu mă lăsam de unul, dacă aveam calculator cu aia, garantez, eu jur. Eu dacă aveam, cum să zic eu, părinții care să creadă că pot să fac ceva cu jocul,
Vă garantez că aici era, bro. Jur. Dacă nu mă lăsam de joc, dacă aveam un calculator care să-mi permită să mă joc, să mor, dar nu ajungeam aici. Dar acum n-am avut. Best of ones would be deadly in all. Teams like Nemega, I think, are going to give them a good run for their money. Gamer Legion might give them a good run for their money. Nu, cred că Nico. Bro, să joci un meci de ăsta și să-l câștigi, tu nu știi ce emoții sunt cu aia la tie-uri, la chestii de-astea. Da, Andrei, jucam și pe ăsta. Lots of things to think about here for this Falcons side. Foarte bine, Bric. VP in a similar stance as well, as you mentioned, one of our tournament favorites. Da, mă, bă, normal, bro, normal. Tested in this second map. Ai prins Naco pe CS2? Nu știu ce e Naco ăla, bro. Păi când m-am apucat de CS, bro, eu n-am avut calculator ca lumea. We'll get back into the thick of it. Only one round separates the two sides. Virtus Pro hold the lead, but will that Da, Emi, da. Păi sunt aici datorită mie, bro, că eu mi-am cumpărat calculator să fiu aici. Anul trecut la final de pan trecut, deja bun. Eu nici CSGO nu m-am jucat mult, bro. M-am jucat 3000 de ore am avut. 3000 de ore, cam așa. Și eu din cauza ta mi-am luat PC. Am 25 ca ore în CS2. N-ai cum să ai în CS2 25 de ore. CS2 a apărut de un an, bro. A good opener, wasn't pre-aiming out towards that right-hand side and gets punished for it. Two mid players here from the CT side might need to find a response onto Madden. Păi CSGO, dar tu ai în CS2, șefule. Fame fragged out first. În CSGO, da, e posibil. Nothing more seen by them. They flashed their way forward towards mid, look for a fight there from Electronic, and indeed, Madden's going to drop for that one kill, so the 4v4 is able to ensue. The T side now focusing on the A-bomb site. James is there to receive first shots on Snappy. Got Electronic rotating in position as well. We're running out of ammo as James gets picked up. As Electronic is lucky to be alive right now, and Flick comes in with bonus support to ensure that his main man is kept together. Simple low, Dupree being heard in mid, and Flick lands that kill, making it 17 kills on his board, and VP should lock in the round with this. Now, Simple might be able to get the bomb plant on B, but what can he do after the fact? He's going to try and fake that he's driving into Electric, hope to force an over-rotation from the middle, water player down in A main, but it's just not coming at all. Hunker down in the corner and save the gun. He's leaning into the A-bomb site, and actually has been given free access to it, so a plant could get secured. But it's the retaking CTs that should overwhelm him very quickly here. Electronic hits him, just not seen there. Footsteps heard, so they will be able to deny the bomb plant. Can they get the kill after time? It's possible for Nor, but doesn't quite like the spray. Head's just about given up by Simple, and he does drop after time. For Virtus Pro, that is even more bonus. And you'd be furious if you're Falcons, because you've actually got a freebie of an opening kill, haven't you? You've got Fame that just aggressed out to A main. You have Snappy on the other side that gets the opener, but what happens after it? You've got a little flash play into mid, a completely blind Madden, and then rotates just swarming into that camera area. Electronic, James, you have Flip that also comes in. A good work from VP to get bodies in position.
Depinde, Robin, take cum control of the situation once again. poți să joci de 30 de ani cu aia, dacă nu știi să avansezi în joc, e degeaba, bro. The stop call, yay! Dacă nu te They are îmbunătățești. extending out the series, Jay. Yeah, I mean, by certain capacity, yes. Yeah, they're hoping to survive. They're thinking if there's more time, there's more rounds. Instead, that's not the case. I can only imagine that Dubrie, it's mână this moartă. player lagging issue on the Falcons. Meciul ăsta, da. Played just a moment ago. Let's hope. Let's pray that we get Oh, back in Jesus. quickly. Because if you're Falcons, you're probably thinking, mate, we're running out of rounds at this point. We have not started particularly well. Avansezi până la un punct, Răzvan. De acolo trebuie să faci tu în particular. N-ai, joci degeaba dacă nu înveți smoke-uri, dacă nu înveți tactici, cum să faci suport. 2 rounds to the good still is a workable, you know, disadvantage. With the half buy, Monezi are 19 ani, bro. I don't imagine that they'll be looking to change tact and go for a force buy. That would be a little bit ludicrous. Păi da, câte ore are Monezi în CSGO? And then at that point, Falcons would truly be looking at elimination here. Că l-are vreo 20.000 de ore, cât 30.000 de ore. Pe CSGO. In this case, it's actually the 2 VP players that are lacking. So the onus is shifted in the other direction. Cine e game leader la Falcons? Să moară băiții mei de știu. Cred că Dupri ăla e. Corectați-mă dacă știți. When I saw that, because I just submitted my predictions, I didn't look at anybody else's. When the graphic came up and there were so many Falcons, I thought, why? Why has everyone actually thought that Falcons are the favorite in that matchup? That was actually wild to me. I mean, I can't speak for everyone's opinion. I guess that they thought that the addition of Simple was going to be enough to get them, you know, like a big boost of star power. And that's the more what I think the theory would be. But Rareci, mersi frumos de Pumpkin, bro. Haribo, mersi de GG-uri, șef. At this level online. Very weird. That was my thought process, and very clearly your thought process as well. Da, așa mi-au scris și oamenii pe TikTok. Nico Snappy, da. This one has concluded. With a great draw against OG, I'm sure Macca and the boys will look at that and say prime position to go top seed. OG are still obviously in the winners match by virtue of their victory against Virtus Pro. As soon as any more surprises out of them later on tonight. Danciu până acum e top fragger, bro, la echipa lui. Și al doilea de pe mapă. That was a surprise right here in round 17. Have opted to continue with their half buy. A avut niște faze foarte bune. AKs on 2 more of Flit and Norbert, and they will try and lean into Flit specifically will try and lean into Electric. Peek out to the canals, see 1 player, just the 1 individual though. Going charging up, Flit stands his ground and gets his pick. Look back towards main. Good incendiary to cancel the quick hit to the Falcon side. A great utility is Jim, baby. And Flit's gonna multi up again. James lands an AWP pick as well. Norbert's in support, and James doubles up towards the back lines. Nice and effective, nice and efficient, and as you would expect, the rifles trump the pistols on this day. Ce să faci, Alex? There'll be rifles out to play for Falcons all the same. But one of their last couple of chances to really get impact now on this second map. Looking at potentially another collapse from Virtus Pro, considering that Anubis was so dire earlier. Băi, Birică, calmează-te, șefule. Against OG, rather, excuse me. Well, I want to see Falcons just with a change of pace in a gun round. It's been so slow on this T side, and they're not reaping any rewards at all. Swing forward for Flit, there's a bit more pace for the CT forces, and a bust through to Debris double head roll against the main position. And easy pickings for Virtus Pro. They are feeling fired up right now. Flit especially. 21 kills in this map. And they're getting farmed in the second half. And something that should also be noted is that the economy's never been strong enough to get Simple on the AWP. So what? No AWP for Simple, we can't win rounds? Zice Birica așa pe chat, mă, dar de fapt dacă pierde Falcons doarme el pe preș. Că și nevastă sa vrea să câștige ăștia. Și aia zic, dacă nu câștigă, gata. All over the Falcons opposition. 5 on 3.
Fame in support of Electronic, hearing footsteps coming, they're going to let them cross out towards Electric. Isaac, the bomb carrier, drop him. Simple, forced to fight alone, and TT. Bro, e greu, nu se coordonează, bro, nu se coordonează între ei. They hold their contact, crossfires up on top of the higher ground. Electronic can peek in, will get traded back by Simple, who makes it a double. Now needs the ace to clutch this round, and Flit is closing in on him. Swing up towards the back site, a fight to a third pick. These 1v1s are starting to go Simple's way. 45 HP to get 2 more heads. James watching out for Electric, and Simple wants to fight him. Shoulder not given enough for the AK. The AWP lands its kill, and Simple will not escape with a clutch. Frustration. Crezi că l-au dat Navi împrumut pe Simple ca să se obișnuiască cu jocul și să-l bage înapoi la ei în locul lui Wonderful? Băi, Alex, nu cred că o să se schimbe nimic, bro, în rosterul lui Navi, indiferent de cum ar juca Simple. Eu zic că e vorba și de ce vrea echipa, e vorba și de cum se înțelege Simple sau celălalt jucător pe care vrea să-l înlocuiască cu echipa. Falcons have just looked dreadful on this T side from a fundamental point of view to a Birică, păi Navi ăsta Simple încă are contract cu Navi, bro. Could very much well close out this last map of the second of what, a 13-7, go completely undefeated. The Falcons would go completely defeated. Not a single map to be won if that happens for Virtus Pro. Good shot from Jay. Madden down out towards mid. Fame to smoke off the initial incendiary, cancelling Simple's attempted peek in from main. Ba da, Costi, dacă aleg echipele astea să joace. Dar l-au banat. Da, Alex, mie chiar îmi place cum joacă. Nică în locul cui intră la Falcons? Nu știu. Simple is getting an opening kill out to Electric, but the rotates are pretty quickly. You've got one from Spawn and another one from Temple. Incendiary's block him, is on 43 HP, he can't afford the walk. The smoke starts coming out towards James' position, he's going to have to use a HE to open up the angles, 2 of them in fact for the CT side, as James lands a shot on the free. Magic gets caught Electronic in the interim, it's 3 versus 3, Norbert seen one beyond that smoke, heard that bomb getting tapped, and will know that Snappy has got to unstick it in order to try and fight against the man. Eventually will plant the bomb, the 3v2, the VP, they're going in real quick here, but maybe a little bit too reckless. The flashbang through the smoke, Snappy's going to get credited with a kill, a follow-up not quite secured. Fame returns, it's Magic alone, 1v2, 1 player 4 on, both tank, but Fame's got a lot more HP over the Dane. Tapping that bomb once, a kit for him, Magic to peek forward, the AK at the CT side to win the fight and bring home map and match point for Virtus Pro, elimination point for the Falcons. Really well done from Norbert. Notice how he tries to go aggressive, gets that first kill with the pillar when the bomb is going down, and then just because of that fight... De ce părere să am dăi ma, bro, că e la echipa de top din lume. Nu Nu că părere foarte bună, nu? Really strong clutch from Fame up against Magic. Și sincer, eu nici nu l-aș vorbi de rău și dacă ar juca prost. Nu știu cine ar face chestia asta, cu aia. E singurul român care e la un nivel așa de înalt. Falcons need a hero, and right now there's only really one candidate for it. Și cred că datorită lui s-au apucat mulți de CS, datorită lui se uită mulți la CS și au auzit de Counter-Strike. Poate înainte nu s-auzea, cu toate că e, cred că, cel mai longeviv joc. Exact, Mincele, exact. Da, Alex, ai jucat bine Wonderful, bro, până acum. Nu ai... Mie chiar îmi place de el. Eu am zis de fiecare dată când am avut ocazia că e, cred că au găsit ea cel mai bun înlocuitor pentru Simple, jur. Au avut niște player Wonderful cu aia. Bro, și acum am în minte fix... Ia uite cu aia. Bă. Bă, ăsta nici boost nu știe să facă cu aia. Opening kill for VP, and Falcons have been giving, especially in the last few gun rounds, so many opening fights. Finally there's a băi, a picat. De ce n-auzi, bă, futu-vă în gură de bă. N-au doar casterii cu aia, auzi.
Falcons try flash their way in towards main, simple providing the Nu extra se mai aude support for his jocul cu aia, ești teammates. nebun? You've still got Fame on the bomb site here. Șefilor, and he's got 2 players in mid to add support. regia! From the T side will indicate that they have a lot of presence out here. Cum cu aia să faci așa ceva, mă, Căline, la... Deci nebun. Madden to make their way in. Flashes will keep him blinded. The counter utilities there for the CT side, but there's more flashes involved here for the Falcons. Fame inside of that smoke, undetected, but eventually is found from beyond it. Magic with a man advantage for his team. A 4-on-3 for the Falcons side. Bomb site taken, plant secured. Acum a venit cu aia. Going in for this retake here, and they've got Bravo, bă, simple. But now with Flip falling, it might be smart to hold on to the AWP here. Shot missed from James. Norbert does capture Simple, aggressing straight in towards mid. Still up by a player for Falcons. Ar fi cazul, Medelin, să-ți iei membru. Uită-te și tu cum stai dezbrăcat așa, dezgolită pe chat-ul ăla, n-ai nimic. Nici level, nici inimă de membru, nici abonament, nimic. Nu ți-e rușine? For Fame, he just doesn't get anything, tries to re-smoke off the molly, play around his own smoke, gets spammed up in the process. But VP could look for exits and look to buy in the next round. Falcons, they've given themselves a first at least. De ce, mă, Juve? Că s-a dus să dea polarul jos? Să-l dărâme? Nubis. Late portions of the day, Falcons were able to get 7-5 return. Virtus Pro have been all over them since. Very rare, too, that you see, what, a 5-7 T-side half be translated into a map victory? Don't see that often in Anubis. Here comes VP about to do it. Ei, nici chiar așa, Alex. Elimination this early in the competition. On day 1. Nu te duci așa când ai bomba plantată? Păi e 4 vs 2, bro. Ea n-a utilități să scare, e clar că salvează. La tine e ultima rundă. Ce vrei să faci? Să salvezi când ai bani să cumperi și next sau să te duci că e oricum e match point pentru ea, să te duci să dai polarul jos? Uite-l cu aia, să-ți dau la muie, Norbi. Te bă, sărmanul cu aia. PvP în afară de CS? Nu, așa. Not easy to transition close behind the smoke and then out to electric. Flint's even getting a boost up on the backside of Glyph. He's waiting to see when the T's are going to scale into jail. The big old backstab of Magis may have to be the hero-like play, although being watched by James AWP and from Temple about to take contact to him. Dimple on the boost, didn't see anything. Magix does get caught, now down to the main presence. Firing back, blind fire of James, not connecting, but we'll start to see presence. Magic's going to get caught by the AWP. 2 kills to Norbert, making it a triple on his contact kill. And there is Disconnect. Virtus Pro take their series, stay alive here in Group A. The Falcons eliminated in dead last of the Thunder Pick World Champions. Hai, tătuț. În viață mai câștigi, mai pierzi. Ei doar au pierdut astăzi. Dar important e că au jucat, vorba aia. Te pup, Medelin, te pup. Uite-mă așa la tine, mă, dă membru, suflet cald. La incursiunile noastre de a se îmbrăca, ai pus ceva pe tine. Băi, Bonono, nu a fost chiar așa slab. În primul meci cu aia, da. În primul meci cu aia a avut 6 fraguri. A fost bottom fragger. Într-adevăr, nu a avut cele mai impactful fraguri, dar nici slab n-a jucat, bro. Da, o să joc Emanuel, da, acum mă bag să mă joc. Dar nu e vorba, e vorba și de echipă, bro, e vorba și că trebuie să se înțeleagă. E greu, bro, e greu să știi să vii într-o echipă nouă. RXT, te pup, șef, mersi de inimă de membru, Barosane. Și de brățări și de toate alea. Păi da, dar e greu și într-o echipă la nivelul ăsta, bro. E greu într-o echipă la nivelul ăsta să joci solo cu aia, e greu. Nu, e greu spre imposibil, înțelegi? Eu asta vă zic. Da, uite, mâncați aici grata aia. Îți dezgolit.
Deagle, frumos. Ce aveți, mă? Am de toate cu aia. A jucat, a jucat. Acum, bro, v-am zis, e greu să analizezi. Cât este pe market? Îl vând cu 1,80 € lejereanu. Da, dau un meci solo și dacă vrea cineva next să joace, cine are abonament, evident, cine are abonament, nu, să nu ne întindem. Abonament de la steluț. Și chiar așa. Spuneți o melodie, repede, spuneți o melodie. Coaie, ce poftă am de mec să-mi bag pula în viață. Mamă, ce mai zice să-mi iau un bec. În pădure la Pistana. Aoleu. O melodie am zis cu aia, nu... N-am instalat, bro, am bani pe Glovo și Boltul nu l-am instalat. Și Dazul pe care mai comand nu are bec. Și până vine ăla, vine cu el rece, nu... Îi dau la muielul ăsta. Pă, futu-ți gura mătii care ai banat tu, Anubisul. Să-ți dau muie. Futu-ți deintul mătii. De ce am bani unde? Pe Glovo? Niște combinații, frate, niște combinații. În viață trebuie să faci combinații. Hai cu aia pe infernul, că știm și noi. Bro. Nu. Nu, Ziadin, nu, frate, nu. Am avut firmă de glov. Am mers și pula nei de la tați. Dar Silver Elite dau reportul cu aia. Reportul de șicanare la toți. Yo. Bă, ce pula mea te fac cu aia? Hello, hello. Yo, how are you, Yellow? Nothing. I hate this. Win or die. No For real. pressure. Run. Outside. Go outside and be. Run through the flashbang. Heaven. Go, fast. Heaven. Ne dau muie la cu echiperii mei. Go. Good job. Vezi Chen că l-a ajutat Albatros? Top. E în Italia, bro. Get it way. On around one behind side. Go back, Go bro. away. Go back. Going fast. Yeah. Bomb is on B. Ah, You need to fuck. take bomb, guys. Oh no. Oh no. One was ramping, one on top behind side. Altă viață. Oh, Johannesburg. Hello, bro. Bă, se vede că am fost răcit cu aia, am nasul înfundat.
Bro, am fost răcit săptămâna trecută, ești bun? La începutul săptămâna trecută. Acum sunt chiar răcit. Giro, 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 faro. Samarita, capitano. Să vină alții mai buni. E digă-l ăsta, dar ne-a oprit. Să mă citești eu pe mânuțe că... Ce am pe băieții ăștia. Am pe conștiință. Oh, bună Bianca. Și mi-a dat o gilet. Pus familia, mătii. I-am dat și lor 70 cu ei. I thought you were all of for a second. No, bro. I'm not that bad. Joking, bro. Joking, brother, joking. Te pup, Bianca, te pup. Îți mulțumesc din suflet de cuvintele astea drăguțe. Am ajuns la bio-bio. Ce soartă cu ei. Ai tot. Câteodată așa, câteodată așa. Oricum așa se întâmplă, că ai tăi s-o ratat și trebuie să le dai mult la toți. FALCONS, Radu, FALCONS. Să nu-i să le mai dau report-uri cu aia. La mascotele astea. Au avut, Radu, au avut astăzi. Ne-am uitat la meciul lor. Ce soartă cu aia. A jucat, Radu, a jucat, a jucat.
vară. Da, Andrei, da, de la Acheris. Salut, mai ai de făcut level? Andrei, sunt pe alt cont, bro. Un cont care s-a debanat. Și trebuie să iau cutia și am și aici armurerie activată pe ăsta. După aia o să intru pe celălalt, pe care n-am premierul activat. Jegosule, du-te, duce-te. Ce m-a scărat la cui. A luat bătaie, da. Bă, trebuie să-mi aduceți aminte să-mi cumpăr baterie, bă, la mouse. Băi, cine vrea să joace Next? Să-mi dea ad, coaie, să-mi dea ad. Da, trebuie să aveți abonament, să știți. Da, da, să-l cumpăr. Doamne, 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 ce soartă cu aia. A pierdut, Gheorghe, a pierdut. Bă, deci ăla e, coaie, deja acolo, ești de bun. O să-l bată pe ăsta, coaie, fiți atenți. Doamne, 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 ce ratard. Ce ratat. Bă, ce ratat e albastru ăsta, coaie. Ăla deja trecuse și s-a uitat. Emanuel, trebuie să ai abonament, bro, trebuie să ai abonament. Sau membru la... pe YouTube. Hai să jucăm.
Ba da, bro, îmi place. Nu-mi place Dust 2 și Vertigo. Nu, că e acceptabil, chiar îmi place. Adică nu-mi displace, vreau să zic. Nu e preferata mea, dar nu-mi displace. Să bage codurile. Nu e PCT, e premier, bro. De ce nu-ți place Dust 2? Trebuie să ai abonament, Daniel. Nu contează câte puncte ai, bro. Ce când ai fi ăsta nomad, bro. Plus stil. Faceit e o platformă, bro, cu un anti-cheat. Și aia nu se joace cu coduri. Unde se joacă pe levele și pe pelo. Și premierul e pe sărăcia asta unde joacă ăștia cu coduri. Aia e diferența. Și plus că pe Faceit să fac și astea, concursuri, turnee. Acolo sunt cele mai multe. Cele mai multe spre... Cele mai multe, da. N-aia pentru ce șef? Bă, tu n-a zis o melodie, cu aia o melodie sănătoasă, de Doamne ajută. Da, Costi. Ești codat pentru ceea ce faci tu. Oh, te pup, Alexandru. Alexandra, te pup. Ce-a luat iar abonamentul. Și dacă voi avea inimă de membru? Nu poți, bro, cu inimă de membru. Ce să faci, mă, Lu? Vlăduț de la Vlaj? Ia. Care dintre ele? Preferata fetelor? Hei, uite ce ascultă, mă, Alexandra, mă. O, Rebecca. Ce să fac, Rebecca? Uite, mă joc și eu, tu ce faci? Nu, din păcate. Ia uzi. Pentru... Alexandra Destrăbălata. Ia uite, pentru Rosalinda Destrăbălata numărul 2. Ai talent când nimeni n-are, ai mulți băieți la picioare. Dansezi, dansezi, la știvle, ridica pe ăsta mi. Rupe-te, hai, hai bate percuțiile. Să vedem talentele. Oh, te pup, Rebecca. Preacă-te și rupe-te și destrăbălează-te. Bagă-de tăi, să moară dușmanii tăi. Ai talent cum nimeni n-are, ai mulți băieți la picioare. Dansezi, la știvle, ridica pe ăsta mi. Rupe-te, hai, hai bate percuțiile. Să vedem talentele. Cum vă rupeți bucile. Ai îmbătrânit rău? N-am bătrânit. Ha. Ce așa se numește? Bagă bine?
Hai, lasă că asta-ți plăcea, nu mai face figuri. Asta-ți plăcea, Alexandru, nu mai... Oh, te pup, Emanuele! Vine melodia fetelor de la Bla. Mai ceva ca bomba bombelor. Pentru toate fetițele ce-și mișcă fundul bine. Bagă, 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 bine! bagă, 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 nimeni nu mai e ca tine. Bagă, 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 lasă-te ușor. Nu mai tu mă faci să mor. Bagă, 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 bine. Bagă, bagă, nimeni nu mai e ca tine. Lasă, lasă, lasă-te ușor. Mergem în bot că n-avem loc în dormitor. Ce soartă cu aia! Oh, Emanuel! Și-a luat memnul pe YouTube, bă, Emanuel! Tot fără nevastă. Acum când întreb, da. Nu mai e ca tine. Lasă-te ușor, nu mai tu Să mă față. Bagă, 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 bagă bine. Bagă, bagă, nimeni nu mai e ca tine. Lasă, lasă, lasă-te ușor. Mergem în pot că n-avem loc în dormitor. Ești exact pe inimioara mea. Taram-taci, cați-cadanta. Lasă-o mai ușor să nu pățești ceva. Când ți-am zis eu atunci să-ți fii meu nevastă că sunt fată de casă, ai zis că scupigă. Da, uite, vezi? N-ai știut ce mă paște. Bagă, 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 bagă. Hai, Alexandru, te bagi la next? Emanuel, să-mi dai ad, bro, să-mi dai ad. Șefule, stai așa să-ți dau codul. Lasă-te ușor. Mergem în pot că n-avem loc în dormitor. Bagă, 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 bagă bine. Bagă, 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 nimeni nu mai e ca tine. Bagă, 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 lasă-te ușor. Nu mai tu mă faci să mor. Bagă, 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 bagă. Bagă, bagă bine. Bagă, bagă, nimeni nu mai e ca tine. Lasă, lasă, lasă-te ușor. Mergem în pot că n-avem loc în dormitor. Profită de produsele Master Pro by Chef Florin Dumitrescu și de reducerile Lidl Plus. Cum să nu meargă, bro? Vine melodia fetelor de la Blaj. Mai ceva ca bomba bombelor. Eugen Casaru. Pentru toate fetițele ce-și mișcă fundul bine. Vezi, mă, cine a intrat. Gata, Alexandru, acum. Nu mai... Bă, dar tu ai 17.000 cu aia, 17.800. N-ai și tu alt cod mai mic, Emanuel? Că ăsta e contul meu mic, bro. Hai că mă duc să mă piși.
Uite-te și tu un cont mai mic, bro. Dați așa că mă duc și eu la toaletă. Sunt simple, puneți timeout. Puneți timeout. Are forme speciale, da. Mișcările criminale, criminale. Bagă bine, bagă, nimeni nu mai e ca tine. Bagă, lasă-te ușor, numai tu mă faci să mor. Bagă bine, bagă, nimeni nu mai e ca tine. Lasă-te ușor. Mergem în pod că n-avem loc în dormitor. Ești exact pe inimioara mea. Tarantați, cați-cadanta. Lasă-o mai ușor să nu pățești ceva. Taranta, pați-cadanta. Eu știu că dansez nenorocire. Taramta, cadanta. Tare aș vrea să văd cum dansezi pe mine. Bagă bine. Bagă, nimeni nu mai e ca tine. Bagă, lasă-te ușor. Numai tu mă faci să mor. Bagă bine. Bagă, nimeni nu mai e ca tine. Lasă-te ușor. Mergem în pod că n-avem loc în dormitor. Bagă bine. Trebuie să ai abonament, Andrei. Zi, băi, Emanuel, ai găsit cu aia cod mai mic? Că nu merge să dăm așa, sigur, 100%. Ia, merge să dau fără tine? Nu merge nici fără tine cu aia. Păi stați mai așa că schimb contul, stați așa. Nu, Alexandra, nu, fiți atenți ce fac. Schimb contul, intru pe contul ăla la altul și ne băgăm competitiv. Da, așa, șefule, nu, n-are rost să-l schimbi, Nu știu de ce nu ne lasă să jucăm. Jur. Că între noi era diferență de 10.000. Salut, Gabriel, salut. Nu există așa ceva, bro. Nu e diferență de 8K. Nu știu de unde au zis toate prostiile astea cu aia, nu... Jur, deci nu știu de unde au zis prostiile astea cu aia. Nu știu. Cineva vă învață așa prost, nu știu cine. Nu e așa cu aia, Andrei. N-am chef să mă certezi, de bun. Jur că aia. Să-mi bag pula. După atâta timp, cred că fac peste vreo o lună și un pic, un an de când fac live-uri pe TikTok cu aia. Nu mai am putere să mă contrazic cu toți cu aia. Cu toți care n-au habar și de bun la cap și o țin pe lor cu aia. Uite, Alexandra, dă-mi iad pe contul ăsta. J5 X. Together with the European Parliament and the Council, EU commissioners work on proposing rules and policies affecting the lives of nearly 450 million Europeans, from cleaner air to workplace rights. Members of the European Parliament, who you elected, will play a role in ensuring that the commissioners designated by EU countries are the best qualified for the job. This happens in commissioner confirmation hearings, where members put detailed... Ia auzit melodie.
Salut, Precup! Din nou! Te pup, Andrei! Păi, noi aveam niște skin-uri, mă, să-mi trimit pe sărăcia asta de con, mă. Mi-a picat la muie de când farmez, băga mea și pula morții și familia lor cu... Nu mai aduceți aminte de Battle Pass-ul ăsta, coaie. Am 800, 900 de credite deschise, coaie, niciun roșu, dă-l în pula mea. Îi dau muie. Vrei să intrăm în Discord? Te iubesc și eu, te voi iubi mereu. Mira! Bro, eu am luat 30 de pasuri. Da, că vine jackpot-ul 30 de euro. Ne jucăm cu Mira. Ia. Mira care e probabil un băiat. Ia stați așa, mânca v-aș gura voastră că i-auziți. De la Doru. De la Euro. De la Doru, 5 euroi. Pe YouTube. Cu taxele plătite. Și cu o dedicație. Sper că intră și dedicație. Ia-uzi. Что ты пачешь за пуш? Ну что с тобой надо? Să-i dau muie, bă. ...82 am dat cu aia, 82. Hai, Alexandru! Uite melodie de la Doru, băi, frumoasă. Bună melodie, băi, Dorule, Alex. Hai, intră că-ți dau flash. Bine jucat. E bun, Dorule. Dar cântă să moară băieții mei, a cântat mai mult decât la 10 euro. Mira, can you draw me a weapon? I'm not prepared for the fight. Îi dau la muie, mă. Oh, te pup, Bianca. Asta înseamnă om calificat.
E pe Discord, bro, Tinta, e pe Discord. Asta înseamnă să fii șmecher, Bianca, să te uiți pe YouTube, pe televizor și să ai TikTok-ul acolo. Bam, jap, jap. Te pupa, upa, era codul cu ei. Templu. Dă-mă cum se numește mobilul de ea. Puteți Discord? Nu, nu. Alexandra nu vorbește, mănâncă. Eu am intrat pe Discord, dar nu e nimic. Da. Da, nu bise, nu bise. Gata, mă, intru și eu pe Discord, frate. Oh, Alexandra, ce faci? Erai, Doamne, era aici un cavaș gros. Neața. Neața. Doamne, când te aud, îmi vine să plâng. Oh, very guys, very good. Uitați-vă un cavaș gros. Are un sticker pe el. O sărăcie de asta de fată pe... Sărăcie. Dar ce e al tău? Probabil. Ia dă-ți, dă-mi acolo. Te pup, dorule! Da, mâncată și al tău e, a? Foarte frumos făcut, scuze. S-a blocat? S-a blocat TikTok-ul, mă? Băi, Bianca, sper că nu mi-ai făcut necaz. Mai păcălit. Nu. Unul con. Sunul City. Stai și că review. Picase live-ul, mă, pe... Bă, pe TikTok, mă, nu mai necaz îmi fac ăștia. Acum merge, că i-a dat restart firar al dracu cu mama lui. Mersi că mi-ai scris. La 5 euro n-ai mai pus. Stai așa că spun acum aici, de bun. Dacă uraganul, eu sunt mereu pe primul loc. Acum vine șef. Este timpul pentru 7 days. Nu ai pus, nu apare. Nu apare, bro. E în stânga. Blue! Nice check, it's blue. No. Îi da planta acolo. Mamă. Tu ești pe bătaie pus. Leo de la Cuveit. Sunt sultan. Ia mă, munca. Sunt sultanul banilor ăsta, mă?
6 secunde sunt de ajuns pentru a spune că noul Oreo original are acum și mai multă cacao. Mai multă sorry! Mi-am dat cam un cover. Oh! Sparg blocul. Back. Oh! Bune! Iauzi! Ăsta-i dorul, băi! Mi l-a furat pe Alexandra de pe cea cu aia. Skin-urile. Când o vedeți să-i spuneți să-mi dea skin-urile. Mi-a luat AK-ul ăla cu... Aveam sticker pe el cu anime-uri. Bine mai. A zis că mă duc să-i dau la mă cu el, pe fentez. Sunt sultanul banilor. Am puterea dumnealor. Ziadin, mersi frumos de tap-tap-uri, șef. Câți bani faci tu lunar? Bro, 100 de euro pe minus pe TikTok. Sunt sultanul banilor. 100 de monede, $1.
Ai, ai. Băi, gata mă, aveam pe mută, am apăsat Z din greșeală, mă. Da, din greșeală. Jur că apăs din greșeală și nu mă aud sonorul acum, că se blochează. Mamă, mulțumit. Ce fleci mai mare. Nu înțelegeam de ce nu vorbești, zic, băi, e supărată, nu scrie, mănâncă, zic. Nu, gata, nu mai mănânc pe minte, jur, când joc. Aoleu! Ah! Sunt sultanul banilor, dar femei nu mi-este frică. Ha! Bun. Cine, mă? Mamă, îi dădeam! Uite-l, mă. Aoleu, cum s-a oprit mâncați și runda asta. Au dat save la ultima? A dat sif, pe era frică că pierde armă. Go, Alex, mersi frumos de donații, guys. Nu mai pleacă racheta? Ba da, bro, la 10 euro. Aoleu. La 10 euro, bro. Banii mei, banii mei, banii mei, banii mei, fac ce vreau. Te pup, băi, dorule, 5 euro, încă 5 euro cu taxele plătite. Ia uite. Ce melodie a pus? Da, Pepe. Te puneți ca aceste cu apă, băi. Bogdan, mersi de 1 de membru. Auziți, mă? Da. Gata, așa. Păi poți, bro, poți să asculti. Poți să asculti la 5 euro, șefule. La 5 euro merge să asculti. Dar nu pleacă racheta, la 10 euro pleacă racheta. Ne-ai auzit de mine, a? Dacă nu-ți convine, te vânesc ca în CSGO. Eu știi că nu fac mișto. Nu îl supăra pe nașul că îți iei head cu calașul. Ăștia sunt eu. Dacă nu-ți convine, te vânesc ca în CSGO. Eu știi că nu fac mișto. Nu îl supăra pe nașul că îți iei head cu calașul. Nu-l supăra pe nașul că ți iei headshot cu calașul, băi. Gata. Aoleu.
Easy peasy lemon squeezy. Ia uitați-vă cum se farmează, mă. Da. Ți-ai luat și tu de alea, Alexandra? No. Nu ți-ai luat, hă? Dar ultima vreme n-am jucat nici așa de mult. Ce vrăjeală că ai lăsat învățatul doar să te joci. Da. Ai restanțe la școală, că ai ore pe CS, nu mai... Băi, Cornele, iar mă iei cu de-asta, ești pregătit? Sunt pregătit, șefule, sunt pregătit. Măcar acum, de data asta, am văzut. Că ai scris. Bă, uitați-vă mâncava-și gura voastră, mă, iar. Șefule! A trimis metrou, bucață, și m-a trimis în Franța, mâncava-și gura voastră. Băi, Cornele! Te pup, bossule, te pup, mersi frumos, șef. A trăiești, șefule. Aută-l mâncava-și gura voastră. Ce să mai zici? Ce să mai zici lui Cornel? Preferata lui. Ai ceva contra Inferno? Da. Ai ceva contra Inferno? Mai întreabă o dată, Alexandru. Te pup, băi, Cornel, te pup. Mersi frumos, bro. Mersi frumos, șefule, de donația aceasta puternică. Meteoritus Francus. Ia, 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 te vânesc anche sego. Ce să mai dezvolt, frate? Nu mai pot să dezvolt nimic. Sunt la vârsta la care m-am dezvoltat. 200 de monede, $1, mă? Ba da, bro, dar nu știu ce în competiția asta, dacă ești înscris. Nu știu, trebuia să ai peste 70.000. Trebuia să ai peste 70.000 de puncte să te înscrii. Taci, bă, du-te, dracu, că vorbesc. Sorry, bro, sorry. Can you stay in base? I will push banana, please. 3 zile, astăzi, mâine și poi mâine, dacă ești în competiția asta, trebuia să te înscrii și să iei 70.000 de puncte. Dacă luai peste 70.000 de puncte, primeai așa. Fata care joacă cu mine, dacă are prieten. Banan, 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 banan. Au, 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 au. Nu vrea să zic, a zis că e secret, cică. Ace, really? No, stay. Really, really? Și care e hădrălău, băi? Dar oricum, cică era din Italia și nu puteți să vă vedeți. Zi, Cornel, zi, șefule, zi ce melodie vrei. Arkan, ne kavga. Arkan, ne kavga. Bă! A venit bulica teorios? BMW, cheater. It's cheater? Cheater, cheater. BMW, cheater. Ia uzi, o cântă și Alexandra, întrebai tu de aia. BMW, cheater. Jim, Bim, Dumble. Dumble care русская, bro? Да, понимаю. Зачем ты мучаешься, брат? Да.
Aveți unul lung. Bro, it's up, Orange, what the fuck are you doing, bro? Echo, echo. Echo, bro, echo. BMW a rămas, cred. Da, coaie, noi avem 2-0 la Eco. Ia echo, dau pe el. 2-0, you are Eco. Are you retard? Пошел нахуй, дал по el. Oh, Claudiu! I will fuck your mudra if you are Eco again. Пошел нахуй. Fucking bitch, motherfucker. Nahui you in your mother. Motherfucker bitch, motherfucker. E, m-a jurat. Ce să jure, că îi dau la muie. Bom. Hakta bile. Smoke taşı çarpı. Da astım. Ya. Vay be. Evet, çift kamerası bile adında aslında taşıyan. Ha? Dırlı para dırlı. Te băgăm, Cornel, te băgăm, șefule. Cine donează peste 1000 intră pe televizor, șefule. Ce sensibilitate 1.5, vreo 800 de pe ei. Nino a venit sultanul. Îl penetrez și pe ăsta. O lovitură cochetanus. Unde ești, mă, băiete, mă? Măi, vlăjgane, mă. Unde se ascunde M&M's ăsta, bă? Să mă coac! Îmi bat pula, mă, s-a dat de el, dar m-a speriat. Mai bun el. Mai bine nu dădeam cu aia, uite-te și tu. Alexandra, ești la calculator? Nu. Se vede. Ai noroc cu Orange ăla de... Mai face Ico. Daca să faci. Ce ai?
dau o lovitură dacă este pe aici, jur. Hai că m-am băgat. Nu vine, mă, nu vine. Bă, uitați-vă timing, mâncava-și gura voastră. Mai zi Alexandra o melodie de aia de-a ta. Stai. Te-a luat pe nepregătite, mânca, nu e... Tu erai atentă la joc, că vă cai multe La fraguri. mișto sau dansează? Hai, zi una. La mișto. De la cine? La mișto tu iau? Da. Ah, gata. Uneori e greu să ții pasul cu cei care... Că să fani, că mă joc și eu, bro. Să creezi zi de zi cele mai frumoase amintiri. Cu Pure Omega 3, o formulă concentrată de acizi grași Omega 3 din surse naturale, menții funcția normală a inimii, a creierului și a vederii. Alege Pure Omega 3 de la Good Routine. Rutina e bună, rutina e încredere. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție informațiile de pe ambalaj. Rezolvat. Hai la asistența auto. Asistența auto. Bărbat, nu sunt la asistența auto. Mă rog de să vină să mă ajute. Unul cu ochii, altul cu un cablu. Deci, Asta da, băi, Alexandru, bravo. Asta e vechi, dar alea noi... Sunt puține noi care îmi plac. Cum? Sunt puține noi care îmi plac. După un pic... Sunt noiose, te lasă. Adevărat. Șa! Onar! La mișto te iau, la mișto te fac, nu e greu. Ia-uzi, bă! This, I fuck your mother and your whole family. Nu, Madalina, e pe YouTube full screen. Băi, trebuie să mai fac încă 900 de monede donate, bro. Încă 900 de monede donate ca să-mi dea 10.000 de puncte, bro. În competiția asta. E, am băgat pe recu să mă cânt. Va pula mă ăsta de noi aici cu aia. E napț, mă. E napț cu aia, jur. Nu, am glumit, am glumit. A fost o păcăleală de 1 aprilie.
Am Mor murit. dacă văd unul. Nu vezi pe nimeni, a? Și când îl vezi, te omoară. Ce sfat. Gata, mă. Na. Mai zi ceva. Trebuie să te ferești și de ăștia ai tăi, nu doar de inamici. Aoleu. M-a speriat, deci m-a speriat, ai apărut așa dintr-o dată. Îmi cer iertare în fața ta, îmi cer iertare și-ți promit că n-am să te mai omor. Îmi pare rău, Alexandra. Sufletul meu este trist după cele întâmplate. La inimă mai ars. Oh. Oh. Dar cum să refuz dacă... N-am rang de premier. Azi noapte m-am îmbătat. Că te-am omorât. Ia uite, ai făcut frag, vezi? Vezi? Gen o palmă în cap e... un pas înainte, cum ar veni. Hai, reculitorile, că ești invidios. Du-te cap. Doi banana. Unul lung. Era să iau skin-ul la Vogue. Care, mă? Ăsta? Nu, Vogue? Care pula mea, Vogue? Care Vogue? Ia-l cont, nu e important, ia-l cont, bro. Ia naba. Pe Glock-ul e Cimpa, scosti. Mai ars, dar nu vreau să te las. România, bro. B, full B. Full B. Scoate-mă, bro. Oh, I don't believe. Dă-i, Alexandru, dă-i. Da. Nu vrei tu să te omori, nu știu, ai prieten la adversar, cred că. Da. E ca... Qu'est-ce que vous avez my dick in your mouth? Orange. Unul
B, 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 B. Ultimate la 1B, 1B. Plus tool. How many is? Can we? I'm B. UB. Yeah. UB, you are my UB? Это уже заколебал, долбоёб. Pelas. Не перебота. Du-te, pe banana, la 5 stânga. Al tău e, al tău e. L-ai rupt, n-ai avut o șansă, jamon. La zi l-ai bătut ca pe Ceaușescu. Mamă, 204 experiență să moară băieții mei. Intră... Oh, a făcut în cap Silver Elite. Cine mai ca mine, coaie? Cine mai Silver Elite? Eu și încă câțiva oameni, cred. Tu ești Gold Nova 2? Păi da, zic, coaie, tu ești Gold Nova 2, eu sunt Silver Elite. Nu ești Silver Elite, da? Ești Gold Nova, coaie. Foarte bine, Cătăline. Te pup, bum, normal, șef. Am ca mine, da. Birle, păi și eu sunt Silver... Ah, Silver 4 tu ești. Mai zlăbuți? Casa Matei, mersi frumos de donații, șef. Mă bun tu cu aia pe Inferno, pe celelalte mă descurc mai bine ca tine, dar pe Inferno... Zi, Alexandra, ce mapă vrei să bag? Ia. Indiferent. Hai zi, nu mai, că ai mapele tale preferate, dar nu vrei... Zi. Miraj. Miraj. Așa. Uite, le scos și pe asta, zi. Tu bagi, Gata, tu alegi gata. hărțile, zi. Doar Miraj? Nu, Miraj, Inferno sau Nubis? Și Anubis. Da. Deci îți place și Anubis. Da. Bagă una la mișto. Și să bagă la mișto. Ca să ce? Să ne jucăm la mișto și să pierdem la mișto? Hai-și dracului, mă, cu Vertigo al tău. Că pe Vertigo... Am văzut, o să vă fac un tutorial pe Vertigo, cum să verificați site-urile cu alea. Și ce mapă... E Inferno, uite. Asta n-a fost soarta, mă, cum ar veni. Eu am fost drăguț, am pus să aleagă, dar... Când soarta nu vrea, cum ar veni. Bine, dacă zicea doar Miraj, cum ai zis prima oară, că mai plica Inferno. Ce melodie să mai bag? Asta, bă, n-am mai ascultat-o de mult.
Ia uzi. Mamă, ce rancuri au ăia, coaie. Gol Nova 2, coaie. A, ce să mă duc, că e rundă importantă asta. Trebuie. Mă, e trogloditul ăsta. Îi dau la muiul ăsta vior. Start, idiot. Uite, Daca, blядь. Иди нахуй, блядь. Шатап, идиот. Блядь! Пидак. Пидак, идиot. Пидак. Давай încercăm nахуй, блядь. Шатап. Am ascultat-o Căline mai devreme. Da, bă, Ziadin, au dat plampa. Te pup, Andreea, mersi frumos de 1 membru. Popa, mersi frumos, șefule, trandafir. Ah! You're retarded, go all the time A side. We have B side. You fucking virgin. Jumătatea mea! Voi m-auziți-o? Da. A, păi de-aia, mă, nu m-auziți mai devreme, mă. Ghici. Dați, mă, dați-i funul. Am iubit, te iubesc, am visat, te visesc, jumătatea mea. Îi dați reportul ăsta, nu vrei? Bă, ce-au scăpat ăia, bă. Mascotele alea. Dacă aruncă green, lasă vă băgați moliurile lui. Dacă aruncă moliuri. Am și pula mama lui. A aruncat moli. Da. Bine v-am găsit, oameni buni, vă spune Florin Cercel, să vă dea Dumnezeu sănătate și fericire. După o pauză, zic eu. A venit Florin Cercel, băi! Îl omori! Îl omori! Bravo! A venit Florin Cercel. Hai, rup! Hai să distreze România. Hai, șeful meu, Ionuț.
Nu, Obi, nu ții. Aici, în stânga. Al tău e. L-ai rupt! Doamne! Să-ți faci cont pe Faceit, pe Alexandra, dacă vreau să ne facem clan. Ne băgăm la competiții. M-am decis, nu, am văzut acum play-ul ăsta. Clar. Te placă video ai, bro? $40-70 bro. Bun și moliul al nostru. This one is okay. Lung 1. E al nostru cu bomba în pit, bă. Da, bro, urcă peste. Încă una. Au rămas cei doi retardați, nu? Ioi. Salut, Ciliane, salut! Te pup, Mițu! Op. Иди нахуй. Не бери бота. Не beri бота. Не beri бота. Opa, mi-a ieșit din meci, opa. Că va da moneda aia. Nu, eu aștept să dea Molly, dar nu dă prostul, fii atent. A aruncat, mă, undeva, Molly. A aruncat sus. A aruncat sus. Ba da, frate, nu vezi? Uită-te în chat. A? Green cu aia, green. Side. Foarte bine. Ne-a bătut fata, mă, cavaș. 2 lung, 3 lung, 3 lung. Libri. Иди нахуй. Bot. 99 în 5 cu aia. Ce ai făcut, Alexandra? Te-a bătut al nostru. Da. Măcar a spus sorry. A zis sorry? Da. S-a speriat de tine, o? Da. Vedeți că dă green ăsta, Molly. Dă Molly undeva el. Ne băgăm în el? Da, normal că mă bag aici. E pe Molly, mă. Unde se... Pe rampă. Au, că n-a picat jos. Ai unul lung. Oare ce zice că ai? Cred că l-ai trollat. Amol, Matei, amol. Sorry. Иди нахуй, блядь, сука. Shut up. Иди нахуй.
Unde nu mai face modul lor? Mai are damage dat? Cred că dacă să mă bag nu mi-am fac. Let's go! Dă molul, jump. Intrați-vă, intrați-vă. Trebuia să-mi dai puțin de cac cu aia să mor. Aoleu. Nu o să mai dea, o să vezi că rândă viitoare nu mai Păi nu mai dă aia, că dacă ne omora pe amândoi cu aia. Mi-a dat lama, bă. E site. Hai, site! Am căzut kill lung. Nice, idiot team. Bun. Trebuie să-mi dai... trebuie să-ți iei abonament la steluță, bro. Uite cum are Dorinel. Trebuia, mă, să ne dăm teca între noi cu aia până la puțină viață ca să ne omoară cu molul. Wow, greșeala mea. Da, Dorinel, dă-mi ad, bro. Bun, no, eu acum sunt pe un cont care nu are premierul activat, înțelegi? Mamă, n-am bani. Hai, cumpără-ți, hai, ia-ți mol. Ia capii jos. Cine vrea că? Nu vreau. Hai că să luăm mol. Ia-te, hai să luăm mol. Hai că vine pe second-ul ăsta. Sigur, dă nap. Ce? Nu. Nu ia lui. Nu. Doamne, spune, m-a găsit, mă. Side. Mai e unul ups. Da, unul sărit. Unul pit, unul ups. Nu, oare că mai e nimeni pit. Da, sărit unul din ups. L-a bătut ăsta, cred că. Nu știu. Te pup, Daniela, te pup, mersi frumos de inimă de membru. Gabriel, mersi frumos de 20 de pumpkins, de-alea, șef. Și când îți dau că sunt paletă, și eu și sunt. Ia auzi ce zice Alexandru. Hai că dacă mai dă un mol și ne băgăm în ele și va lua bani, crede. Dați-mi și mie un flash, Fii atent, îți dau un blond și pe andai și mie și ne băgăm mol să murim, știi? Nu, așteaptă să dea molly, dacă dă molly. Te pup, Andreea, mersi frumos. Te pup, bonono. Da, dă-mi ad, șef. Bro, if you kick him, we win easily. You don't want to kick, okay? Capul ăla departe, rode tot. Ți-am dat eu, mă, molly, mă, nu-și cumpăr ăsta. Toate moliurile pe care le-ai avut sunt ale mele. Dă-i! Dă-i, mâncați-și! Aaa, pula. Aaa, place, mă fac Johnny. Stai că n-am eu unul. One pit.
AVP. Nice noob, Sultan. Three kills, bro, 3 kills. Bun, nu, să-mi dai ad, bro, să-mi dai ad. Bă, că nu vrea să dea molul, l-a aruncat. Ne-a obrăzat. 2 acolo. One city. N-ai cum, n-ai cum, n-ai cum. Trebuie să mă găsești, bro. Intră pe YouTube și scrie-mi acolo codul repede. Dacă nu mă găsești. Deci e imposibil, da. Dar nu la prieteni pe... Aici, bro, aici. Aici trebuie să dai ad. Aici trebuie să bagi codul ăsta. Intra site. Da, pe la leagă-ne, pe la leagă-ne, Alex, da. Păi e jos de tot aici, bro. A, aici trebuie să bagi. Adaugă prieteni și bagi aici codul. În dreapta aici, dai pe ad și bagi codul aici. Mamă, dacă nu știi să dai ad, o să te întreacă Alexandra. Glumesc, mă, Alex, nu mă joc cu aia pe ăla, leagă-ne. Ba, pula mea, leagă-ne. A, vrut mă să vină ăsta, mă, putule în gură. Pe mama lui. Nu mă joc, mă, nu mă joc nimic. Ia molul ăsta, așa mol. Nu știu, bă. Trebuia să faci cu prețul de mai mult. Asta a apărut. Nino, Nino, Dano, Nino. Second. Sultan. Where is this guy? Unde s-a dus, mă, sărmanul ăsta, mă, dar e și la mure. Pe mid, cred că. Mi-ai dat?
Te pup, Șerbane, te pup, șef, verți frumos de durație. Ой, бля. Pickpocket? Pickpocket ești, șef? Dau smoke și mă bag pe banană cu aia, că sigur vine ăla. A dat. A dat moli pe banană, jegosul, bă! N-am apucat să ajung la el. N-a dat. Mă duc, că e fratele meu. Să trăiești, Șerbane. Băi, guys, cine are posibilitate? Mai am nevoie de 800 de monede, bro. 800 de monede, e o misiune. Mai am nevoie de 800 de monede să fac până în ora 12. Asta e cea mai nouă creație propusă de Florin Cercel, da? Să țină minte România. Auzi? Asta e cu aia. Conducerea lui șeful meu. Sigurul șef al meu, eu nu Cercel. Italy, hey, Italy, oh, te pup, Bonono. Acum poți să le dai, acum, stai așa. Te pup, Bonono, te pup, șef. Mersi frumos, bro. Încă 700. E mort. A murit. Te amo, amo, amo. Te pup, Iliuc. N-am putut să intru mult. Trebuie să fac 3000 de monede, 3000 de monede. 698. Te pup, te pup, șefule! Aude, ia! Aude! Astăzi am fost în trenul din metrou din Paris și pe trenul CFR de România. Te pup, băi, dorule! Mi-a dat, mă, 10.000 de puncte, dar le-ai la gaură. Nu, mai mers să o cu mine. Da, șefule, da. Up.
apară Boiler 2. Ce ai făcut, doarele? Long. No. Oh. Nu, astăzi nu, mâine mai e o misiune. Dar nu știu dacă o fac pe aia, că e grea. Trebuie să doneze 10.000 de puncte într-un match live. Nici nu mă bag la ea. Am blocat. Mă, ce să joc cu bobana noastră. Ia uite, frumos, smoke. E la mama dracu, da. Exactly, guys. Pentru mai boss? Pentru mai boss? Plantează. Ai jucat bine. Retrage-te, Alexandra. Da. Să sunt acolo de sănătate. Ce le inspira așa greu, Alexandru? Ce le inspira așa greu? A obosit Alexandra că ne-a cărat meciul ăsta. Vezi că are 7 kill-uri meciul trecut, nu vreau să zic câte avea. Sărăcuța. Acum e în prime, cum ar veni. Bine, min. Da, nu-ți face griji. Ei, hai să nu ne dăm cu presupusul, dorule. Ia uite. Vezi că ai supărat-o să trece pe locul 3, dacă... Au pătruns în B. Unde s-a dus? E vrăjeală că e banana, este? Ai defused? Ah, bă. Eu îmi cumpăr, nu ca alții. E ultima. S-a jucat, mă. S-a jucat. Vezi ce înseamnă să joace și Alexandra? Că dacă nu juca acum era meci strâns. Dacă juca ca data trecut. Silver Elite Master, coaie. Hei. Țineți-vă, mâncava și gura voastră, că
Mă duc spre Gol Nova 1. Mersi precum, mersi. Bum, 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 bum. Haide, șefule. Uite, 56 de de-astea cu aia am făcut în seara asta, sunteți nebuni? 56? Nu știa lui băiatul ăsta, bro, e băiatul ăsta precup, digălul ăla. Ce vrei să deschizi cu punctele alea? Vrei să deschizi cutii sau? Da, o să deschid, da. Cu 4 sau iei cutii și le deschizi cu bani? Nu, cu 4. Eu am deschis, bro, am deschis vreo 800 de credite. Nimic? Nimic. Păi haide, bro, că ți-am dat invite, haide, intră. Ce frate, am deschis vreo 26 de cutii și mi-a picat. Nebunie. Uite, bossul nu vrea să intre la noi. Nu te lasă, hă? Al lobby? Da, nu lasă în lobby, cred că. Gata, șef, haide, dă invite. Cât ai dat aseară? Nu știu precum, nu știu. Ți-ai păstrat și tu cutii sau ți-ai cumpărat și tu? Haide, bro, că ți-am dat invite, de accept. Frate, apasă pe ăsta, apasă pe butonul ăsta, acceptă. Emoțiile. Mai dă-i o dată cu aia, mai... Bro, mi-ai dat invite-ul mie, nu mi-ai dat accept. Mai dă-i o dată, bro. Haide, șefule, hai, apasă pe butonul. Hai, amucați-ți și pula. Păi dă-mă precup că o să le... Numărele, vezi la istoric acolo, bro, câte mi-ai trimis. Că nu știu. Haide, șefule, mâncați-ai și pula ta, da, accept. Păstrească familia, dar nu o dai tu. Hai, fă-ne în ciudă și intră. Mai dau o dată. Nu-l lasă sau ce? Nu știu, hai că vedem acum, poate. Hai, șefule, că ți-am dat invite iar. Ah, ce emoție am avut, am crezut că a intrat el. Hai, intra, mă! Bravo, bossule! Dacă mi-a schimbat camera, nu precum, nu. De ce? Marina, mersi frumos de tap-tap-uri, Marina. Gata, bro, ești aici. Gata. Cum nu, e aici. Suntem conectați. Suntem forță. Oh, inferno. Ia. Mamă, deci clar fac gol Nova 1 aici, mă, nu, mai. Te pup, Andreea, mersi frumos de tap-tap-uri. Ce merge să faci pentru un AI mai bun? Să te joci de admici, bro. FFA, că acolo intensitatea e mai mare decât pe deadmatch. Ce e? Intensitatea mai mare, gen... Pe același lucru. Mai bun player decât pe deathmatch-ul. Nu e adevărat. E bine de punctele pe care le ai pe cont. Numărul de ori. Deci eu joc FFA și player foarte buni acolo. Poate de deathmatch. Da, mai campează, dar... Hai. Bum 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 bum.
Auzi ce ne jucăm, Anubis. Bonolo, știi Anubis-ul, bro? Dar cred că nu intra cu Discord. De ce nu te mai lasă full screen? Păi când te-a lăsat vreodată, Andreea, full screen? A? Când vreodată te-a lăsat să fii full screen? Eu n-am opțiunea de full screen. Bă, Miss ăla parcă l-a mai ridicat pe ăla, nu? Miss? Nu. Nu... Ah, this Miss. Ce l-a păcălit. Nu e adevărat, Andreea. Nu era la mine. Vorba aia, ne-ai înșelat, ai fost pe live de aia. Vezi? Așa ziceau mie vreodată fetele. M-auziți? Da, frate. Ai microfonul ăla de gaming. Pe mid vreo doi. Conectă-l, nu. Mamne. N-a luat flash la băga mea și pula mama lui. Mă că a pus piciul. Ultul meu e secat. Nu există, nu există, Andreea, nu există. Nu știu ce zici tu acolo, dar nu există nimic la mine. I7 14700 cu o placă video 4070 Ti, bro. Te primurai pe componentele astea. A? Te primurai. Bă, vreo 350, 400. Dă mă să-i luăm tuciul ăsta, ia. Ia să vedem. Ia să vedem unde ne vedem. Cum ar veni. Mamă, să uită o persoană la el. Păi, am intrat acum, aia dublat lumea. Din site. Nu de că a venit ăsta, a făcut acolo lumea. 78 unde e la unul. E mama lui. Nino, Nino, Dano, Nino. Câte FPS-uri ai? 350, bro, acum. Oba! Ultimate 2 mid.
Doamne, doamne, ce bulan, bă. Thank you, Barosanis. Ia când pe Alexandra. Nino, Nino, da, no, Nino. Salut, Marian. Pe dupla. Plantați, platic, plantați. Mă l-a rupt să moară, băi, are codul. Deci nu poți să tragi așa de imers. Dă și mie polar, te rog. Da, ți-am zis astea că e joci bine. Am avut un scop ascuns. Nu prea mi-a ieșit. Nu prea mi-a ieșit. Te pup, Marina. Mi-a ieșit cu aia. A pușat prostul, bă, și fix acum cu aia, când n-am ținut eu nimic. Doamne, doamne. Salut, Emi. Vezi dacă n-ai vrut să-mi dai AVP? Nici nu mai vorbește cu noi, Alexandra. Mă, uite-te și tu. Hai, frate. Nu, eram pe mut. A, da, vrăjeală, ți-am cerut armă, n-aia n-ai dat acum, nu mai... Nu, n-am auzit, n-aveam nici că vorbeam cu mama. Vrăjeală, așa zic și eu când... Așa ziceam și eu. Da. Cine m-a cerut armă? E, cine? Și frate, în Silver 2, ce crezi că eu joc mai bine de mai mult? Unul con. Îți vine cona, e M4 acolo. A, dar el nu-i pe Discord. Nipi. De unde ești tu, Alexandru? Din Piatra Neamț, ai zis? Nu. Botoșani. Nu. Iași. Nu. Nu mai știu. Hai. Ce să mai încerc și eu? Înțarcă. Nu. București. Nu. Iași. Nu. Hunedoara. O fi din vreun stat ăla, oricum nu știi numele. Haide, bă, nu mai... Nu, nu, nici Vaslui. Petroșani. Băicoi. Hunedoara am zis. Hermannstadt. Ha? Idei, Hermannstadt, unde până la noi. Nu. Oh, oh, oh! Oh, ăla, adunați-l pe ăla de pe jos, mâncau aici. Nu. Oradea? Nu. Nu. A zine că murim aici. Nu. Main. Intră.
Unul are cap. Cara Severin? Undeva pe Cara Severin sau? Nu. E de unde? A? Cred că am zis toate orașele. There's no stopping us. E un indiciu moldoveancă. Cum? Moldoveancă? Nu. Nu, moldoveancă în sensul. Ești sau nu ești? Din România, în partea Moldovei. Come on, jump. Băi, Deploying flashbang. Botoșani. Făgăraș. Oh, Botoșani. Throwing a grenade. Bucovineancă. Hai. Smoke. Bucovin. Deploying flashbang. Flashbang. Throwing flashbang. Unde e, mă, făgăraș? Tu știi, mă, unde e făgărașul? Throwing fire. Din Suceava ești? Da. Uite, precum știe. Mid. Vine B, templu. Ten HP mid. Water. Tu duceți prea. De ce mă arunci, că m-a bătut ăla bine, mi-a dat de... Nu mai știu de mine aici, bun. Throwing smoke. Se ducea oare asta, bă? Nu știu, Andrei, mi se pare că și eu am zis ceva. Alright. Thank you, Barosanes. Roger that. Nu există meci cu S, nu... Să nu dau de un ros măcar acolo. Un ros. Nu mai roșii. Posibil. Nina, sau de moldoveancă. Nina, vana, nina. Cade și m-a lăsat cu 29. Grenade out. Throwing fire. Smoke. Flashbang. Bă, și-a dorit pe o bombă cu mine. Da, mă, faceți pic amândoi la va și pulă să vă iau de terminați. Connector. Și main. Main aproape, el. Main. Păi mi-a pus tot... Mi-a zis cine mă să pun și-a băgat. După aia mi-a rămas în cap. Throwing flashbang. Terrorists win. Nino, Dano, Nino. Nu e frumoasă cu aia, nu-mi place. Throwing a grenade. Flashbang. Main.
Te pup, Dorule, te pup, la te pup, bro. Nu se joacă de echipa asta, bă, nimic. Da, mă, da. Tan, tan, tan. Mamă, 3000 de lor. Atât până mă atât. Plus 1 water. S-o furat acau. Ia la sultane acau ăsta dacă vrei. Nino, să papula în tâmă ăla. Unul main. Plus 1. Și unul era water. Lapte bună, bro, lapte bună. Nino, Dano, Nino, le-am dat la guriță, Nino. Vezi că ți-a picat ceva pe jos. E smoke. One smoke. L-a bătut pe ăla cu grenada. Cât i-ai dat cu grenada aia? Ai dat 100, 90, 80 cât e. Ți-am făcut bait să-l tai pe ăla.
Mamă, 51, 58, 86. Nu știu care era cu granada. Push it up. E unul în stânga, unul în stânga. Sunt doi. Stânga, dreapta. 3. Nu apă un în spate. Sus. Bă, gata, și pula cu aia. Nu pot cu aia să mă bat peste mă. În fața mea. Cine mi-a aruncat-o? Cine de vină? No. Ar trebui să vă băgați că vin din spate pe... Templu 1 și nu water aproape. Poate să fie main, poate să fie main, nu. Poate să fie main. Can be main, bro. CT1. Bro, can I play? Can I play? You block me fucking retarded. Hai și pula mă să avea 10 HP. Cam așa. Nu l-ai atins la te-a bătut un connect. Hai cu aia o rundă de eco. Ne suferește. Bă, pe ăla nu l-a nimerit, băi. Nu, dacă pe tine te-a nimerit.
Ăla la 80, ăla la 70. Uite mai și pe morților. Mamă. Ăla aici, vreo 2-3. Din spate cred că vine, mă. A, nu, e n asta. One mid. De main, nu? AVP main. De ăla cred că vine de templu. Te pup, Donel. One more main maybe. TDP. Saving. Oh, da fuge pe sau? Nice. Să scoate kill-ul neapărat, ar avea. Te pup, eu nu-ți veți de inimă, domnule Brucel. Nino, Dano, Nino. De templu, da. Mamă, da, mă, te-ai Nu e n-am. Main unul se cade. Templu, să știi că e amândoi. I-am văzut eu. Amândoi? morbid. De ăla cred că e templul. Sau nu. Ia uite ce cântă Alexandra!
put me. Go home. Bagă-l pe aia, cu rupe tot, Alexandru. Ia uite, mă, am crescut în Axe Silver 3 cu aia. Râdeți, voi râdeți, dar ați vrea rancul meu, băi. Vai, vai, domn polițai. Nu mai și-o ajunge. Ha, ce m-aș duce să-mi iau un mec mâncava-și gura voastră, n-aveți idee. Mergi la sală și ești la dietă? Nu, nu merg la sală. Sala de mese. Încă nu mi-am făcut abonamentul, l-am promis. De ce mă tachinezi așa, a? Știai că nu mă duc. Ai făcut-o voit? A fost un atac la persoana mea. Stai liniștit, Bonono, stai liniștit, șefule, eu n-am treabă, bro, eu farmez Battle Pass-ul ăsta. Nu, mă, Edi, când m-a... Bro, eu... Știi de ce cuget să mă duc să-mi fac abonament? Pentru că dacă îmi fac abonament, eu mă țin de abonament, bro, și eu chiar trebuie să manageriez timpul, înțelegi? Și acum, oricum, vine o perioadă puțin mai aglomerat. O să fiu și plecat. Eu nu mai joc, Bonono, eu nu mai joc. Dacă vor ceilalți să joace... Dar să intri și pe Discord, șefule, că e Discordul în descriere. E o perioadă puțin mai aglomerată, vreau să mă gândesc exact ce vreau să fac. Înțelegeți? Și na. Trebuie să-mi dozez mai bine timpul. Chiar trebuie. Da, mă deschid una asta, poate am noroc. Foarte norocos. Le țin și eu, să le deschid și eu sâmbătă când. Mamă, ce fake. Dar așa sunt toate, bro, așa sunt toate, numai de-astea. Bă, mie nu mi-au picat, doar la brelocuri acolo mi-a picat un cuțit de la mov. Roz, adică. Prima deschisă. Hai. Întreabă Poche dacă mai jucați. Gata, eu. Gata, are facultate, auzi mâine. Și mai trebuie să cânte vreo 30 de minute așa înainte de somn. Rupe toate nenorocire. Vino să te pup în bot sau vin eu la tine. Tu chiar încerci să cânti așa, să nu te ia dorul iar de tine, să zic acolo că cânti la fel de frumos ca mine. Cu toate că e, cum ar veni, un compliment. Că eu am voce așa. Te pup, Bonono. Da, șefule, da. Cu drag, șef. Vă aștept. Vă pup, băi, vă pup. Mersi frumos că ați fost alături de mine, șefilor, și ăștia de pe YouTube, în cavaci, vă trăiască